Alexandra, vino aici, nu te teme. Fetița s-a uitat cu teamă la gheața de sub picioare. Dar eu nu voi cădea. Ce fricoasă ești, a râs Feodor. Eu nu am căzut. Alexandra a făcut primul pas timid. S-a uitat înapoi spre mal, la urmele ei. Apoi a mai făcut unul și încă unul. În curând a ajuns la tatăl ei. El a așezat-o pe un scaun pliant, a pus unul similar lângă ea și s-a așezat pe el. A început să facă o gaură în gheață. Obrazul lui strălucea de un roșu vesel. Alexandra a încetat să-i fie frică. Se uita cu interes la tatăl ei. Admira cerul senin și albastru, ramurile de salcie acoperite cu brmă de-a lungul malului. Feodor a pus momeala, a aruncat mâncarea pentru pești, a coborât undița. Ei bine, așteptăm? După o jumătate de oră, au prins primul caras, mic și ager. În timp ce tatăl pescuia, Alexandra se uita la peștii care stăteau pe gheață lângă gaură și se plimba în jur, fluturând mâinile ca să nu înghețe. După 2 ore, când Alexandra, înfășurată în șalul mamei, clănțănea din dinți de frig, au început să se adune pentru a merge acasă. Feodor murmura în timp ce pornea mașina. Știam că așa va fi. Cu tine nu poți face nimic. Ne întoarcem exact când e cel mai bine. Îmi pare rău, tata. Alexandra și-a plecat ochii în jos, încercând să clănțăne mai puțin din dinți. Feodor a suspinat, i-a mângâiat fiica pe cap și a pornit încălzitorul. Când au ajuns acasă, la marginea satului, mama, Daria, a ieșit să-i întâmpine pe pescari. A început să se plângă. Ei bine, cum? V-ați înghețat urechile? Ești mulțumită acum, Alexandra, nu? Dă-mi să văd urechile. După 20 de minute de drum, Alexandra s-a încălzit și a răspuns mamei cu o voce veselă. Nu a fost frig. Acolo e atât de frumos, în mijlocul râului. Se văd ambele maluri. Și casa noastră am văzut-o, cum iese fumul din horn. Am clănțănit din dinți tot drumul, a întrerupt tot tatăl ei. Mâine voi merge singur. Daria a adus-o pe fiica ei acasă, a hrănit-o cu supă caldă. Tatăl curăța carasii în hol, stând pe un taburet mic, făcut de el. Pisica Murca, lătrând, se plimba pe lângă el și miauna plângând. Alexandra mânca supa, care îi ardea gura, se uita pe fereastră la pădure și la râu, care se vedeau prin modelele de îngheț. Era fericită în acel moment pentru că tatăl ei o luase pentru prima dată cu el la pescuit. Și încă nu știa că în curând totul se va schimba. A doua zi, Feodor Prusov s-a trezit din nou de vreme, a pregătit totul cu Anastasia și a plecat spre râu înainte de răsărit. Totuși, nu se grăbea să se întoarcă. Daria nu se îngrijora pentru soțul ei. Știa că el nu este singur la râu, ci cu prietenii. Cu Dima, Sania și Grigorie Cuțev. Dar iată că au trecut mai mult de 6 ore, soarele a apus, satul a fost acoperit de noapte. Daria se uita în întunericul de nepătruns de la fereastra bucătăriei. Alexandra, care a jucat toată ziua cu copiii vecinilor, s-a întors acasă înghețată, flămândă, a agățat mănușile și pantalonii pe o sfoară lângă sobă, a început să-i povestească mamei despre cum Dima, fiul lui Grigorie Cuțev, a căzut de pe munte și s-a lovit la buze. Daria își asculta fiica distrată. În cele din urmă a întrebat. S-a întors Grigorie? Nu, se pare, a răspuns Alexandra, măturând zăpada din tambur. Lida se îngrijorează, spune că au băut acolo, la râu, dar nu s-au îndurat să se întoarcă acasă beți. După o oră, când Alexandra scria cu sârguință literele în caiet, cineva a bătut la ușă. Era Lida, plângea, ținând un batic la gură. O, Daria, a noastră! A urlat ea când Daria a deschis ușa. A fiecare dintre ei, Feodor și Grigorie, au murit, nu Daria. Pădurarul le-a adus corpurile. Daria, ca și cum ar fi fost lovită, a ieșit din casă, alergând spre casa lui Cuțev. La poartă stăteau sănii acoperite cu o pânză. Pădurarul, bunicul Egor, și-a dat jos pălăria. Daria a văzut cizmele soțului ei, care ieșeau de sub pânză. S-a apucat de cap, a urlat. Alexandra, care a ieșit în urma ei, se uita speriat la mamă, neavând curajul să se apropie mai aproape. În mână avea un creion. Feodor și Grigorie au fost înmormântați după 3 zile. Vecinii au compătimit familiile lor, rămase fără întreținător. Au adus bani și mâncare.
Lida a devenit o oaspete frecventă în casa Dariei. Discutau împreună, uneori plângeau, când nu erau copii în preajmă. Dima venea la casa Prusov împreună cu mama lui. La început stătea deoparte, apoi s-a împrietenit cu Alexandra, ajutând-o cu matematica, care îi dădea Alexandrei mari bătăi de cap. Cândva, tata mă ajuta, zâmbea trist Alexandra, observând cum Dima îi rezolvă o problemă în caietul de schițe. Și eu, a suspinat Dima, apelează la mine. Mama spune că acum sunt bărbat în casă, trebuie să ajut pe cei care au nevoie de ajutor. Dima o însoțea pe Alexandra până la școală, așa cum făcea înainte tatăl ei. Ca câinii care alergau prin sat să nu o sperie, iar Daria să nu se îngrijoreze pentru fiica ei. La școală o apăra. Alexandra îl numea pe Dima frate mai mare. Desigur, în glumă. Dar relația lor era exact așa. Apoi totul s-a schimbat. După clasa a 8-a, Dima a plecat în vacanța de vară la rudele mamei, care locuiau la mare. Acolo l-a ajutat pe un unchi pescar. A crescut și s-a bronzat. S-a întors nu ca un băiat, ci ca un tânăr cu o voce mai aspră. S-a întors dimineața, la sfârșitul lui august. Alexandra și Daria au ieșit pe prispă ca să se salute. Daria, îmbrățișându-le pe adultul Dima, a râs. Ei bine, Mire, ți-ai ales mireasa, cât ai stat la mătușa? Dima a zâmbit șiret și s-a uitat la Alexandra. Mireasă. M-am uitat. Apoi a îmbrățișat-o strâns, ca înainte. Alexandra s-a făcut roșie. Daria l-a invitat pe băiat să vină să bea ceai, dar Dima trebuia să plece. Mă așteaptă mama, mătușă Daria. A pregătit, probabil, o masă, o știți. Toată ziua, Alexandra a fost neliniștită, plutea constant în nori, lăsa cuvintele mamei să treacă pe lângă urechi, lăsa vasele să cadă. Mama a observat asta, a întrebat-o sever, punându-și mâinile în șolduri. Alexandra, ce ai? S-a trezit Alexandra, stând în mijlocul camerei cu o leneșă în mână. Ce ai spus? Ce ai? De ce te comporți toată ziua ca o muscă adormită? Te-ai îmbolnăvit? Daria și-a șters mâinile umede după spălat vasele cu șorțul, s-a apropiat de fiica ei și a atins cu grijă fruntea. Nu ai febră. Mă gândesc doar. Alexandra a început să spele podelele. Mă gândesc la Dima a crescut atât de mult. Și ce? A zâmbit Daria, întorcându-se la bucătărie la farfurii. Probabil că nu vom mai putea fi prieteni. De ce? Dar Alexandra s-a bâlbâit și s-a făcut din nou roșie. Mi se pare că îl iubesc, ca pe un băiat. Daria a suspinat. Iubești? Și cum ai înțeles asta? O singură dată l-ai văzut pe băiat mai înalt decât tine și deja îl iubești. Alexandra, nu fi proastă. Alexandra a spălat în tăcere podelele, a aruncat apa murdară în spatele arbuștilor de pe prispă. A văzut deodată pe Dima, care o observa, aplecându-se peste gard. Alexandra, ești liberă diseară? A întrebat el. De ce? Mâinile ei tremurau. A pus găleata deoparte, a început să stoarcă cârpa pentru a o agăța pe balustradă. Hai la film? A zâmbit Dima după un minut. Alexandra stătea deja în camera ei, în fața unui morman de lucruri împrăștiate pe podea. Daria frământa aluatul, aruncând din când în când o privire la fiica ei și dând din cap. Seara, când Dima a venit să o ia pe Alexandra cu motocicleta nouă și a dus-o la film, Daria a mers în vizită la Lida, au băut ceai cu plăcinte și gogoși timp de câteva ore, discutând despre viitorul copiilor. M-am gândit că e o prostie, a recunoscut Daria. Dar m-am uitat la ea astăzi, când se pregătea, și m-am recunoscut. Oh, Lida, copiii noștri se iubesc, se pare. Ne vom înrudi, nu-i așa? A venit vremea, a râs Lida în acea seară. Dima i-a mărturisit Alexandrei sentimentele sale, a aflat că sunt reciproce și a sărutat-o pentru prima dată. S-au întors la școală. Nimeni dintre colegi și profesori nu a observat inițial nicio schimbare, până când Olga, prietena Alexandrei, nu i-a văzut pe Dima și Alexandra ținându-se de mâini. La școală a apărut un nou cuplu. Alexandra și Dima mergeau împreună peste tot. Ea îl susținea când echipa școlii de basket juca în turnee în orașele vecine. El o ajuta să se pregătească pentru olimpiade. Alexandra a decis ferm atunci să se înscrie la o universitate bună și să se mute într-un oraș mare.
Visa la o viață într-o cameră mică sau într-un apartament care să fie complet în stăpânirea ei. La o baie cu spumă, pe care o văzuse până atunci doar în filme. La cafenele moderne dimineața. Dima îi susținea dorința de a se muta. Nu-mi pasă unde locuiesc, spunea el, îndepărtându-i părul de pe fruntea Alexandrei, când se întindeau pe podea, acoperiți de manuale. Cel mai important este să fii lângă mine. Alexandra se pregătea pentru examene. În ultimii 2 ani de școală, aproape că nu a ieșit cu prietenele, dar a îmbunătățit foarte mult matematica și limba. Dima acum nu o putea ajuta, pentru că el însuși rămăsese în urmă la studii din cauza competițiilor constante. A fost selectat ca jucător în echipa de district. Chiar și atunci când era acasă, îi acorda Alexandrei mai puțin timp din cauza antrenamentelor și a încercărilor de a recupera materia. Lida era nemulțumită de fiul ei. Te comporți ca un băiat prost. Agita în fața lui jurnalul cu o nouă notă proastă pentru trimestru. Dima, ia-ți mintea în cap, uită-te la Alexandra. Zile și nopți stă cu manualele, învățând ceva. Tu ești un băiat atât de inteligent. Eu și tatăl tău am crezut întotdeauna că vei crește și te vei înscrie la universitate. Exact, a răspuns Dima cu o față posomorâtă, luând jurnalul din mâinile mamei. Tu și tata ați crezut așa, dar eu vreau să fiu sportiv. Îmi place să joc. Mama. De obicei, după astfel de discuții, Dima ieșea din casă pentru a alerga. Iar Lida, panicată și plângând, alerga la prietena Daria pentru a-i povesti acolo, în mica bucătărie, despre nenorocirea ei. Ce vrea să facă? Vrea să devină sportiv. I-am spus deja în toate felurile că Dima, ce bani au sportivii? Ce sănătate! Dar el nu ascultă. S-a încăpățânat. Alexandra a auzit plângerile Lidei, dar nu s-a grăbit să-l convingă pe Dima. El i-a promis că vor fi împreună, indiferent de ce. Vor închiria o locuință. El va lucra undeva în timpul liber de la antrenamente. Noaptea. Alexandra își imagina adesea viitorul lor împreună și adormea zâmbind. Odată, iarna, Dima a venit devreme la ei acasă, a bătut la fereastră și i-a speriat pe toți. Daria a aprins lumina. S-a înfășurat cu oșal. Dima era palid ca moartea. La poarta casei lor stătea o ambulanță. Mătușă Daria, uitați-vă în spatele casei, a spus Dima, îmbrăcat necorespunzător vremii. Mă duc cu mama la spital. Îi este rău. Daria a dat din cap confuză. Alergând după Dima, Lida a fost dusă pe targă. A fost urcată în ambulanță. Dima s-a așezat lângă mama lui. Daria a strigat, alergând spre medici. Ce are? Vă rugăm, spuneți-ne ce are. Sunteți cine? A răspuns unul dintre medici, închizând ușile ambulanței. Suntem prieteni. Prietena dumneavoastră a suferit un infarct. Medicii s-au așezat pe scaunul din față. Înainte de a închide ușa, au spus: nu se va întoarce curând. Anunțați pe toată lumea. Dima nu s-a îndepărtat de mama lui timp de o săptămână. Daria a verificat casa prietenei ei în fiecare zi după muncă, a întreținut soba, a făcut curățenie. Lucrează la Casa de Cultură locală, organizează evenimente și se ocupă de bibliotecă. După o săptămână, Dima s-a întors. A început să se ocupe de toate singur. Uneori, Alexandra l ajuta. Înțelegea cât de greu era lui Dima mama în spital, el aici, fără posibilitatea de a avea grijă de ea în spital și fără bani pentru cazare. Dima lucra și înainte în timpul liber. La școală, conducea o secție de basket pentru copii mici. Banii erau suficienți pentru a ajuta mama, pentru cadouri pentru Alexandra și pentru haine pentru el. Acum, când mama avea nevoie de medicamente, pensia ei și banii lui Dima nu erau suficienți. Dima s-a angajat la o fabrică nu departe de sat. Când Lida a fost externată, el a preluat toate cheltuielile. Gătea pentru mama lui, făcea curățenie, tăia lemne, a abandonat complet școala și antrenamentele. A renunțat și la antrenorat. Alexandra nu-i plăcea deloc asta. De multe ori i-a oferit lui Dima ajutorul ei, dar în schimb a auzit mereu: nu, mai bine învață. Acestea sunt problemele mele. Și Alexandra a învățat. Vara a dat examenele cu note foarte mari. A reușit să se înscrie la logistică, așa cum visa. Tot ce mai rămânea era să-și adune lucrurile, să se despartă de satul ei natal și de mama ei, să cumpere un bilet de tren. Acum era complet liberă,
Avea grijă de Lida ziua și îl întâmpina pe Dima de la muncă seara cu cina. El o hrănea pe mama, mânca el însuși, apoi se așeza pe genunchii Alexandrei. Trei se uitau la știrile de seară și la un serial. Uneori se alătura Daria. În curând te vei întoarce la antrenamente, i-a spus ea odată lui Dima, învârtind un șuviță de păr pe degetul ei, în timp ce el dormea pe genunchii ei. Te voi pregăti, ca acum, te voi întâmpina de la muncă. Dima a deschis ochii. A spus tare. Alexandra, nu voi merge în oraș. Zâmbetul de pe fața Alexandrei s-a topit. Ce? De ce? Dima s-a întors, s-a uitat la ea cu atenție. Nu o voi lăsa pe mama. Lida s-a uitat neliniștită la fiul ei și la prietena lui. Alexandra s-a încruntat. Mama mea poate avea grijă de mătușa Lida, m-am gândit că și tu te-ai gândit la asta. Nu voi pune responsabilitatea mea pe umerii mamei tale. Este o porcărie. Alexandra s-a gândit. Atunci nici eu nu voi merge, a propus ea. Voi rămâne, voi ajuta. Nu, nu voi pune nimic pe tine. Mă părăsești? A întrebat Alexandra cu inima strânsă. Dima a tăcut. Alexandra i-a dat capul de pe genunchi, s-a ridicat, a alergat spre ieșire și, printre lacrimi, a spus: La revedere! Mătușă Lida, Daria a văzut că fiica ei s-a întors acasă plângând. S-a speriat. Doamne! Alexandra! Ce s-a întâmplat? Lida! Nimic! A strigat Alexandra înainte de a trânti ușa. Dima a venit să se împace după o jumătate de oră. Alexandra nu a vrut să-l asculte. Dima a încercat să-i explice, stând sub ușă, că își dorește ce e mai bun pentru Alexandra, că nu trebuie să-și sacrifice viitorul pentru el, că nu vrea să-și părăsească mama, că nu poate face asta. Alexandra stătea pe pat, cu fața în saltea și plângea. Uneori, suspinele ei ajungeau la Dima. Alexandra, te rog, a cerut el pentru ultima dată. Hai să vorbim ca oamenii maturi. Deschide ușa. În interior, totul fierbea în Alexandra. Daria, devenită martoră involuntară a dramei, s-a gândit. Greșește. Acum va începe. Eu mă comport ca o copilă, s-a revoltat Alexandra. Dar tu? Te comporți ca un copil? Credeam că mă iubești. Ce fel de iubire este asta, dacă mă părăsești așa? Dima a suspinat. Cândva, mă vei înțelege, a zâmbit trist el la ușa închisă. S-a despărțit de Daria și a plecat acasă. Lida s-a îngrijorat la început că fiul ei s-a certat din cauza ei cu logodnica. Dar Dima a convins-o pe mama lui că lucrurile nu stau deloc așa. Alexandra crede că dacă nu va fi așa cum vrea ea, nu va fi deloc. Mă simt puțin dezamăgit de ea. Mama, am crezut că va înțelege. Lida l-a îmbrățișat pe fiul ei, bătându-le pe spate. Dimineața, Alexandra pleca. O conducea doar mama ei. Până în ultima clipă, Alexandra s-a uitat la începutul peronului, sperând să-l vadă pe Dima acolo. Controlorul a strigat la ea. Domnișoară, plecați sau nu? Alexandra a intrat în vagon, s-a așezat lângă fereastră. Daria stătea acolo jos. Își acoperea fața cu o batistă, pentru că plângea. Trenul a pornit. Alexandra se uita cu dor la mama ei, până când aceasta a dispărut din vedere. Și doar când coada trenului a dispărut la orizont, cei care au condus au început să se împrăștie, Daria s-a întors și l-a văzut pe Dima alergând spre ea. Era îmbrăcat în uniforma lui de muncă și cu o cască. A alergat la Daria, a întrebat, încercând să-și revină. A plecat. Daria a dat din cap. A plecat. Dima de câteva ori s-a gândit să returneze biletele și să rămână, dar eu am convins-o să se urce în tren. E bine, a zâmbit Dima, iar în ochii lui au strălucit lacrimi. E bine. Îmi pare rău că nu ne-am despărțit cum se cuvine. Va mai fi o ocazie. Daria l-a mângâiat pe umăr. Cei care conduceau au fost rugați să părăsească peronul. Daria l-a luat pe Dima de braț, împreună au mers încet de-a lungul căii ferate. Alexandra a ajuns în capitală a doua zi seara. De la gara a mers direct la cămin, pentru că nu cunoștea pe nimeni în oraș, nu avea unde să locuiască. A fost cazată. Vecinele de cameră nu veniseră încă. În cameră erau 6 locuri de dormit. 3 paturi cu 2 etaje stăteau de-a lungul peretelui. Alexandra a așteptat cu nerăbdare să-și cunoască vecinele. Rămășița zilei, ca să nu plângă din nou din dor de mamă și de casă,
A decis să o petreacă plimbându-se în jurul clădirii. S-a întors în cameră când portăreasa, ieșind pe fereastră de la primul etaj, a strigat: 10 ore! Îmi închid ușile. Alexandra a dormit neliniștit. Dimineața a mers la universitate, a primit manualele. Apoi a intrat într-un magazin să cumpere produse pentru o săptămână. Și a fost neplăcut surprinsă de suma finală. Mama i-a dat puțini bani, dar prețurile din centru, unde se afla universitatea, erau mari. Ca să cumpere produse mai ieftine, trebuia să ia metroul și să călătorească câteva stații. Fără să stea pe gânduri, Alexandra a decis să caute un loc de muncă. La cămin a întrebat portăreasa: "Nu știți unde aș putea lucra aici fără experiență și educație?" Portăreasa a râs: "La mine ca înlocuitoare. Deși am totuși experiență." Răspunsul acesta nu a mulțumit-o pe Alexandra. Toată noaptea a căutat pe siteurile de anunțuri. Dimineața a mers la universitate, apoi cu metroul s-a grăbit la un interviu. A fost refuzată la restaurantul unde căutau chelneri, pentru că Alexandra nu purtase niciodată o tavă plină și a scăpat-o imediat. Nu a fost acceptată la salonul de grumini, pentru că Alexandra s-a speriat de un uriaș samoied și a fugit prima de acolo. Apoi s-a certat cu ea însă și pe tot drumul spre următorul, ultimul loc. Idiotă! Dima lucrează la fabrică, unde nu-i place să lucreze. Face asta pentru mama lui, iar tu te plângi, egoistă. S-a apropiat de biroul agenției de curățenie de la primul etaj al complexului rezidențial. A fost întâmpinată și condusă în biroul directorului. Șefa, o femeie cu un păr roșu strident, asemănător cu un păpădie, a întrebat din ușă: "Vrei cu adevărat să lucrezi la noi sau ai venit să-mi pierzi timpul?" Alexandra s-a simțit pierdută. "Vreau. Până la tine au fost 3 fete," a explicat directoarea, căutând prin hârtii pe birou. "Și niciuna nu s-a prezentat a doua zi. Tineret, nu aveți rușine." Alexandra a zâmbit. "Voi veni cu siguranță mâine, dacă mă acceptați." Directoarea a privit-o de sus până jos cu un ochi evaluativ. A întrebat: "De ce ai nevoie de această muncă?" "Ca să nu depind de mama. Mi-e rușine să iau bani." Șefa a zâmbit. "O fetiță din seră. Deci, nu ai lucrat niciodată înainte. Ei bine, vom vedea cât de mult vei rezista. Oricum nu am altă alegere. Vino mâine. Acum du-te la gala, cea care este la intrare la ghișeu. Ea îți va da uniforma și îți va explica totul." Fericită, Alexandra a mers la prima instruire din viața ei. Când s-a întors, în geanta ei se afla o uniformă nouă. A observat imediat lumina din camera ei, a alergat sus. Acolo a sosit una dintre vecine, Leisan, o fată extrem de frumoasă și modestă, cu ochi mari și expresivi și o împletitură groasă. Ea stătea pe pat și își desfăcea lucrurile. Văzând-o pe Alexandra, s-a ridicat, a zâmbit, întinzându-i mâna. "Bună! Mă numesc Leisan. Poate Alexei?" Alexandra. După o întâlnire stângace, au început să vorbească. Au băut câte o ceașcă de ceai cu gem de casă și s-au culcat. Dimineața, Alexandra a îmbrăcat uniforma și a alergat la agenția de curățenie. Acolo a primit prima adresă. "Cu tine va merge Liuba, o vei ajuta," a spus Gala, dându-i Alexandrei inventarul pentru curățenie. Alexandra a împachetat cu abilitate mopurile și cârpele în valiză, aruncând o privire la Liuba. Era o femeie plină, blondă, de aproximativ 50 de ani, cu inele de aur pe aproape fiecare deget. Au mers la adresă cu autobuzul. Pe tot parcursul drumului, Liuba i-a povestit Alexandrei despre amanții ei bogați, care i-au dăruit toate aceste inele. A zâmbit. "Poate că și tu vei avea noroc. Îți vei găsi un băiat bogat, îl vei prinde. Uite, Larili, la care mergem, au un fiu. E căsătorit, dar cred că nu-i place. Dar ești o fată frumoasă. Nu te lăsa, altfel eu îl voi lua." Liuba a râs, iar pasagerii din jur s-au uitat la ea. Au coborât la stația dorită, s-au îndreptat spre un bloc de apartamente. Alexandra simțea dezgust față de această femeie și de ceea ce făcea, dar nu îndrăznea să spună nimic. A decis că nu va renunța la muncă din cauza unei astfel de nimicuri, ca înainte, că va merge până la capăt. "Trebuie să cresc," își repeta Alexandra, observând flirturile evidente ale fiului clientei cu colega ei. După curățenie,
s-au întors la birou pentru o nouă adresă. Alexandra a întrebat cu prudență pe Gala. Va trebui să lucrez mult sub supravegherea Liubei? Gala a oftat iritat. Până nu înveți să lucrezi normal, ce altceva? Da, m-am gândit că am înțeles deja principiile de bază și mă descurc bine singură. Gala a râs. Aha, așa e. Ești stagiar, dar nu cumva îți asumi prea multe. Ia cârpele și înainte. Liuba Andrivna te așteaptă. Alexandra a oftat aproape imperceptibil, a luat inventarul și a mers spre ieșire. Acolo o aștepta deja Liuba, flirta cu un paznic în vârstă, care, se pare, era încântat de atenția ei. Au fost la 4 adrese. Alexandra nu știa de la ce era mai obosită, de la curățenie sau de la alergatul nesfârșit prin oraș, călătorii cu autobuzele și metroul. Aproape de seară, și-a dat seama. Trebuie să fiu la ședința universitară la 6. Liuba s-a uitat la ceasul ei de mână. Dacă alergi acum la metrou, vei ajunge. Dar inventarul... Alexandra s-a uitat neajutorată la valiza imensă din mâinile ei. Îți voi duce eu, a zâmbit Liuba, cu o voce dulce. Fugi, hai, fugi. Alexandra i-a dat valiza ei, strigând în fugă. Mulțumesc. A alergat spre metrou, întrebând trecătorii cum să ajungă. A ajuns la linia dorită, s-a așezat în vagon, a respirat ușurată. După 10 minute a coborât la stația ei, sărind peste trepte, a urcat pe scările rulante. A reușit în ultima clipă să intre în sală. Femeia care închidea ușile pentru studenți s-a uitat strict la Alexandra. Unde te duci? Alexandra s-a oprit nedumerită. La ședință, sunt studentă. Femeia s-a uitat expresiv la uniforma ei. Credeam că ești o femeie de serviciu. Alexandra și-a băgat mâna în buzunar, a scos biletul de student. Iată-le! Femeia nici măcar nu s-a uitat la el. A oftat făcându-se că nu-i pasă, a dat din ochi. Ia pe oricine, așa s-a degradat învățământul superior. Printre ceilalți studenți, îmbrăcați în sacouri și rochii elegante, Alexandra se simțea stânjenită. Asigurându-se că pe scenă nu era nimeni, i-a desfăcut fermoarul salopetei și a început să o tragă de pe ea, stând pe un scaun îngust. Din spate s-a auzit un uist. Alexandra s-a făcut roșie, fie din furie, fie din jenă, și a ascuns salopeta în geantă. Fata care stătea lângă ea s-a plecat spre ea și a șoptit. De la tine miroase a detergent. Alexandra a scrâșnit din dinți, strângând cu degetele brațul scaunului. Pe scenă a apărut rectorul. Toată lumea a aplaudat, salutându-le. Alexandra a început și ea să bată din palme, încercând să nu observe chicotelile din jur. După întâlnire, mulțimea s-a înghesuit spre singura ieșire. Alexandra a rămas pe loc, pentru a nu se împinge cu ceilalți. Era prea obosită de această înghesuială pe parcursul zilei. Privea la scena goală și, cu groază, și-a dat seama că a trecut doar o zi. Și cum Dima a reușit atâția ani să combine munca cu studiile și antrenamentele. Alexandra și-a amintit involuntar de ultima lor discuție, mai degrabă, ceartă, și s-a gândit că ar trebui să-l sune pe Dima, să-i ceară iertare. În acel moment, femeia care anterior nu a vrut să o lase să intre în sală a strigat. Hei, tu, te pregătești să ieși? Trebuie să închid ușa. Alexandra s-a grăbit să iasă. Când a urcat în camera ei din cămin, l-a văzut pe Alexandra, care vorbea vesel cu 2 fete noi. Toate 3 s-au uitat la Alexandra când a deschis ușa camerei. Alexandra a zâmbit. Alexandra, ne-au adus 2 fete, Varia și Anna, a arătat cu mâna spre o brunetă robustă în training, Varia, și apoi spre Anna, o fată subțire cu ochelari și părul șaten împletit în cosițe. Încântată de cunoștință, a spus Varia și, apropiindu-se de Alexandra, i-a întins mâna. Și eu, a adăugat Anna în șoaptă. În dimineața următoare, în cameră s-au mutat încă 2 fete, Cristina și Maria, cele mai bune prietene. Ele nu erau foarte prietenoase cu celelalte locatare ale camerei. Se țineau deoparte, încercând din răsputeri să pară din capitală. Le ieșea destul de bine. Imitări bune ale genților de marcă, o privire arogantă. După prima zi de școală, Alexandra s-a dus imediat la agenție. Acolo a fost întâmpinată de Galina, care era nemulțumită, și a trimis-o imediat la directoare, Olga Pavlovna. Alexandra a bătut la ușa biroului,
A deschis-o puțin și a întrebat. Pot să intru? Olga Pavlovna și-a netezit părul bogat cu 2 mâini, desprinzându-și privirea de pe hârtii. Intră, Alexandra. Sunt extrem de indignată și nu te voi concedia doar pentru că mi-ai amintit de fiica mea. Alexandra a închis ușa în urma ei, privindu-și cu nedumerire șefa. Am făcut ceva greșit? Olga Pavlovna a râs nervos. Ea mai întreabă. Când aveai de gând să-mi povestești despre valiza pierdută? Alexandra s-a încruntat. Despre ce valiză? Despre a ta. Nu te fă prostă. Dar, într-adevăr, nu înțeleg. Liuba mi-a spus totul. A întrerupt-o Olga, ea a găsit valiza ta lângă stație. A tras-o după ea până la birou. Și acum, privind la tupeul tău, mă îndoiesc că ai pierdut-o. Ai lăsat-o intenționat, nu? Recunoaște. Mică răutăcioasă. Alexandra s-a făcut roșie. Liuba a propus singură să-mi ducă valiza la birou. Eram în întârziere. Oprește-te. Olga a lovit masa. O cunosc pe Liuba de mulți ani, iar pe tine, de câteva zile. Ea nu mi-ar fi spus niciodată o minciună. Alexandra nu înțelegea de ce Liuba a acționat așa cu ea, dar înțelegea altceva. Nu vrea să piardă acest loc de muncă. Îmi pare rău, a scos ea. Chiar am pierdut-o. Mi-a fost frică să recunosc. Asta-i bine, a zâmbit Olga. Lucrezi gratuit săptămâna aceasta. Va fi o lecție pentru tine. Hai, du-te. Liuba te așteaptă. Când s-au întâlnit cu privirea în hol, Alexandra s-a înfuriat. De ce ai mințit-o pe Olga Pavlovna despre valiza mea? Liuba s-a uitat la ea cu ochii mari de surprindere. Mințit? Vrei să spui că nu am tras-o după mine câteva stații? Nu m-am gândit că te vei accepta atât de ușor. Vei lua o glumă în serios. Am decis să glumesc înapoi. M-am plâns de tine, Olgăi. Te iei prea în serios, Alexandra. Alexandra a răcnit. A smuls din mâinile ei valiza cu mânerele aurii. Glumă. Crezi că e amuzant? Până la adresă au călătorit în tăcere. Liuba s-a întors supărată de la ea, uitându-se pe fereastră. Au plecat și în tăcere. Alexandra nu putea să nu recunoască pentru ea însăși că îi plăcea să fie în ceartă cu colega ei. După ce au vizitat 3 adrese, s-au întors la birou, au predat inventarul, s-au schimbat. Alexandra, fără să se despardă, a fugit cu Liuba la stație. Era deja târziu. Alexandra, Varia și Ania beau ceai când s-a întors și a căzut obosită pe patul ei. Alexandra ne-a spus că lucrezi la agenția de curățenie. A întrebat Varia. Plătesc bine? Alexandra a râs isteric. Nu știu. Lucrez gratuit. Ea le-a povestit fetelor ce s-a întâmplat între ea și Liuba. Varia a fluierat. Da, e o răutăcioasă. Probabil că îți invidiază succesul, așa că te-a pus la încercare. Alexandra s-a uitat la ea cu mirare. Îmi invidiază? De ce? Ești tânără, frumoasă, iar ea, judecând după cuvintele tale, e o ciudată. Ania și Alexandra au râs. De pe patul ei de sus a apărut Maria. Nu e corect să vorbești așa despre o femeie, a spus ea cu ochii încruntați. Prietena ei nu era încă acasă. Se pare că a plecat în club cu noul ei iubit. Varia a făcut din mână. Maria, nu e treaba ta. Ai dormit. Așa că dormi mai departe. Maria a făcut o moacă. S-a întors spre perete. Alexandra, revenind în sine, a cinat repede cu sandvișuri și s-a așezat la notițe. Dimineața s-a repetat totul. Studii. Muncă. Alexandra, în timp ce spăla podelele, se uita la Liuba, care aduna praful de pe podea. În capul ei se învârteau cuvintele Varia. Ea îți invidiază. După ce au vizitat ultima adresă, s-au urcat în trenul electric. Așteptând momentul potrivit, Alexandra a întrebat. Îți invidiez, de aceea ai decis să mă pui la încercare, nu? Liuba a aruncat o privire arogantă spre ea. Eu? Ție? Ar fi de ce? La birou, Alexandra a predat inventarul. Vroia deja să plece la cămin, dar nu s-a putut abține de la tentația de a încerca din nou să explice Olgăi Pavlovna ce s-a întâmplat. A mers pe coridorul gol până la birou, voia deja să bată la ușă, din spatele căreia se auzeau voci. Îți dai seama, eu îi invidiez.
striga Liuba râzând. Olga Pavlovna râdea reținut în răspuns. Da, are o părere bună despre ea. Între noi fie vorba, e proastă ca o piatră. A acceptat să lucreze o săptămână gratuit fără să se plângă. Iar după o săptămână, va pierde din nou ceva. Sau va întârzia, sau clientului vor dispărea ceasurile, ca și cum s-a întâmplat cu ultima, cum o chema. Nu mă amintesc, a spus Liuba râzând. Sunt atât de multe. Vin, pleacă. Alexandra a oftat. Înseamnă că aceștia doi sunt în complicitate. Te-au pus la încercare intenționat, ca să nu plătească. Judecând după cuvintele lor, nu era prima care cădea în această capcană. Putea să se întoarcă și să plece, continuând să lucreze pentru Olga, sperând că în viitor ea va decide totuși să plătească. Să se țină cu dinții de muncă. Alexandra nu a putut suporta. A deschis ușa brusc, surprinzând-o pe Olga și pe Liuba. Olga a pus pe masă paharul pe care îl ținea în mână, întrebându-se confuz. Alexandra, ce-ți trebuie? Nu mai trebuie nimic de la voi, a zâmbit ea cu o smulgere. Mă concediez. Liuba și Olga s-au privit, râzând. Concediază-te cu sănătate. Crezi că vei găsi alți proști care să te angajeze fără experiență? Ei bine, mult noroc. Alexandra s-a întors pe tocuri. A ieșit din birou. Apoi s-a oprit, a scos din geantă uniforma și a aruncat-o în coșul de gunoi de lângă birou. Când le-a spus Variei și fetelor că s-a concediat, acestea au rămas cu gura căscată. Cum? Ai spus că ai nevoie de acest loc de muncă. Voi găsi unul nou, a ridicat din numeri Alexandra. Timp de 2 săptămâni, a alergat fără succes la interviuri după cursuri. A încercat să se angajeze la un depozit, dar schimburile de noapte au speriat-o. Când dorm? Cumva, într-o seară, Alexandra a sunat-o din nou pe mamă. Daria i-a povestit despre un concert pe care l-a organizat pentru copiii din familii defavorizate din întreaga zonă. I s-a promis o primă pentru acesta, așa că în această lună îi va trimite Alexandrei încă puțini bani. Alexandra s-a simțit rușinată să ia bani de la mamă. În fața ochilor îi apărea Dima, care își întreținea atât pe el, cât și pe mama sa încă din școală. Daria nu știa nimic despre faptul că fiica ei caută un loc de muncă. Ar fi leșinat dacă ar fi aflat. Studiază bine, asta e important, i-a cerut ea Alexandrei, nu te îngrijora cu privire la bani. Eu mă voi ocupa de toate. După o lună de căutări fără succes, Alexandra s-a gândit să-și deschidă propria agenție, angajații căreia să nu flirteze cu soții clientelor, să nu fure lucruri din apartament lor. Avea ceva experiență, așa că rămânea doar să cumpere echipamente și să găsească angajați. Cu primul era simplu. Alexandra s-a angajat la o spălătorie auto aproape de cămin. A lucrat 10 ore, pregătindu-se pentru cursuri noaptea, sub sfărăitul Variei. Dar a reușit în câteva luni să strângă bani pentru un aspirator, cârpe și produse de curățenie. A cumpărat de asemenea o valiză cu roți, pentru a transporta toate acestea. Când a apărut valiza în cameră, fetele s-au uitat la ea cu gânduri, umbâlând în jur. În cele din urmă, Ania a întrebat cu un zâmbet ușor pe față. Alexandra, e a ta? Te pregătești pentru o călătorie? Alexandra stătea cu picioarele pe pat, gândindu-se și mușcând pixul, citind manualul. Da, e a mea. Am nevoie de ea pentru muncă. Pentru muncă? A răspuns Alexandra din patul ei. Ce fel de muncă? Vreau să mă ocup de curățenie. Fetele s-au privit. Au mai auzit de la Alexandra ceva similar, dar nu s-au gândit că ea va decide serios să-și deschidă agenția. Dar studiile? Dar banii pentru birou și salariile angajaților? De unde să le ia o fată din provincie care trăiește din banii mamei? Ar trebui să-i sugereze cumva că e o afacere sortită eșecului. A propus Ania, nu cumva își va cheltui doar banii ei și pe cei ai mamei. Varia s-a ridicat de pe pat, s-a apropiat de valiză și a deschis-o. Alexandra și Ania au rămas cu gura căscată. Prea târziu pentru sugestii. Varia a mușcat dintr-un măr. Mademoiselle noastră este serios hotărâtă să-și depășească concurenții. Și să falimenteze, a adăugat Alexandra. Alexandra s-a întors târziu seara, când celelalte se pregăteau deja de culcare. A cinat cu cartofi prăjiți, s-a așezat la notițe. Cu colțul ochiului, a observat că valiza era puțin mutată de la locul ei. A întrebat-o pe prietene. Ați mutat valiza?
Da, a mințit Alexandra. Spălam podelele. A trebuit să o mut. Alexandra, în aceste câteva luni, nu a vorbit deloc cu Dima, de fiecare dată voia să-l sune sau să-i transmită prin mamă cuvinte de iertare, dar de fiecare dată uita să facă asta. Când a început să meargă singură la adrese pentru curățenie, lucrând singură, s-a obosit atât de mult, combinând munca și studiile, încât a început să uite și de mamă. O suna din ce în ce mai rar. Au început să vină primii bani din curățenie. Alexandra îi punea deoparte, extinzând baza de clienți. Mamei nu i-a spus nimic, dar se lăuda prietenelor. Am recuperat deja banii pentru aspirator. Într-o lună voi recupera tot restul. Voi putea angaja angajați. Varia, Ania și Alexandra, care la început erau sceptice față de ideea prietenei, au început să o susțină, văzând succesul Alexandrei. Odată, Varia a întrebat timid dacă Alexandra nu vrea să o angajeze. Alexandra s-a gândit și a fost de acord, avertizând-o pe prietenă. Niciun flirt, nici o furăciune, nici măcar în mic. Trebuie să curățăm cu conștiinciozitate, să nu rămână niciun fir de praf. Da, domnule, a salutat Varia, probând uniforma ei în fața oglinzii de pe ușa camerei. Ele și-au numit micuța agenție de 2 persoane echipa curățeniei. Clienții care foloseau anterior serviciile Olgăii și ale angajatelor ei, tot mai des se îndreptau spre Alexandra. Ea cerea mai puțin pentru servicii, dar le executa mai bine. Era doar un singur dezavantaj, nu mai rămânea timp deloc pentru studii. Alexandra a luat concediu academic, iar după ea și Varia. Au închiriat un apartament cu o cameră la marginea orașului, s-au mutat din cămin după o cină de rămas bun pe podea. Alexandra a copt o plăcintă cu mere, Ania a împărțit bomboane. Numai Maria și Cristina erau fericite de plecarea lor. Sper că nu ne vor mai aduce pe nimeni, a spus Cristina de pe patul ei, observând cum se desfășoară ceaiul de la vecine. Vom putea arunca aceste ruine groaznice, să cumpărăm paturi normale, ca să nu dormim cu Maria ca niște fără adăpost. Nu-i așa, Maria? Maria a chicotit. Da, ar fi grozav. Speranțele lor nu s-au împlinit. În cameră s-au mutat 2 fete care s-au împrietenit imediat cu Alexandra și Ania. Cristina a fost expulzată curând pentru încălcarea constantă a regulilor. Maria, după o vreme, a fost prinsă că a adus un băiat în cămin. Varia și Alexandra mai scriau uneori prietenelor. Povesteau cât de bine le merge, că în curând vor închiria un birou și vor căuta angajați. Varia a abandonat și ea studiile, la fel ca Alexandra. A devenit mâna ei dreaptă. S-a înscris la universitate pentru a-i face pe plac tatălui ei, care o creștea. Dar ea visa să joace fotbal încă din copilărie. Așa că a luat documentele cu inima ușoară. Alexandra nu se grăbea să se exmatriculeze. Știa că conducerea îi va spune mamei. Mai întâi ne stabilizăm, apoi vedem, îi spunea ea Variei, când aceasta îi propunea să renunțe la studii. Alexandra a închiriat un mic spațiu într-unul dintre cartierele dormitor. Împreună cu Varia, au făcut reparații acolo, au vopsit pereții, au cumpărat mobilă veche de la oameni și au reparat-o. Puțin mai târziu, au angajat primele angajate, 2 fete venite din provincie, care, la fel ca Alexandra, nu se puteau angaja nicăieri fără experiență și educație. Afacerea mergea bine. Alexandra, ocupată cu curățenia și comunicarea cu clienții, nu a putut să susțină toate examenele la timp, când s-a încheiat anul academic. S-a exmatriculat. Și cu amărăciune s-a gândit, stând în coridorul universității, unde nu mai studia. Voiam să câștig bani pentru a plăti chiria în timpul studiilor. Daria a primit vestea despre exmatricularea fiicei sale ca pe o lovitură. Alexandra s-a temut să vorbească despre asta la telefon. A venit în sat pentru a-și vizita mama. La o ceașcă de ceai, i-a mărturisit totul. Daria a început să plângă, strigând la fiica ei. De ce? Alexandra, ce ai gândit? Răspunde-mi. Mamă, oricum aș fi lucrat după universitate. Care e diferența? Să lucrez acum sau mai târziu? O mare diferență, a strigat Daria. O mare diferență, că tu trebuia să devii o persoană importantă, să-ți faci carieră, iar tu ai devenit o femeie de serviciu. S-a așezat pe un scaun și-a pus fața în palme, tremurând fără zgomot. Alexandra s-a ridicat, a îmbrățișat-o pe mamă. Totul va fi bine, mămico, a încercat să o liniștească.
Nu plânge. Pleacă, a suspinat Daria. Nu vreau să te văd, fată nerecunoscătoare. Alexandra a spălat ceasca, s-a îmbrăcat, a plecat spre stație. Pe drum, a vrut să se oprească la Dima pentru a vorbi, dar nu l-a găsit acasă. Lida, care i-a deschis ușa, s-a bucurat de vizită, a început să o îmbrățișeze pe Alexandra. Ai venit. Ai decis să ne vizitezi. Te-ai săturat? E-i bine. Cum e orașul? Totul e bine. Dacă ești la Dima, el e încă la fabrică. Poți merge direct acolo, la fabrică, i-a sugerat Lida. Îi voi spune că vii. Alexandra, parcă pe arit, a zburat spre stație. După 20 de minute a ieșit lângă punctul de control. Gardianul a întrebat cu o voce puternică. Cine ești și la cine? Unde e micuțeva? Eu sunt sora lui, a mințit Daria. Am venit din oraș ca să ne vedem. Aici s-a adunat o familie, a mormăit gardianul, ridicând bariera. Du-te! Repede! Nu te mai ține! Alexandra a întâlnit pe drum băieți care mergeau la prânz la cantină. Ei i-au propus să o însoțească. Fratele tău va merge și el la cantină. Hai cu noi! Ajuns în cantină, Alexandra s-a despărțit de ei, căutându-le cu privirea pe Dima și în curând l-a găsit. Dima, cu o ceașcă de ceai în mână, stătea la servire și vorbea cu o fată în uniformă. Pe Alexandra cineva a împins-o cu cotul în coastă. A exclamat. Ești tu, sora lui Dima? A întrebat un băiat necunoscut cu mustață și fața plină de praf. Alexandra și-a frecat coasta. Da, sunt. Dar cu cine vorbește? E Vera, iubita lui. Nu ți-a spus înainte. Alexandra s-a făcut rece, privindu-le neajutorată pe necunoscutul cu mustață. Cu o fată. Da, au o iubire de mult timp. Nu ți-a spus. Ciudat. Credeam că frații împărtășesc astfel de lucruri cu surorile. A râs el și a plecat după farfurie. Alexandra s-a întors și a plecat. Ce idiotă ești! Se certa ea pe sine. Desigur, Dima nu era obligat să o aștepte. Probabil că avea deja o viață nouă, o nouă iubire. Alexandra s-a urcat în tren, s-a întors acasă. 2 zile mai târziu, în apartament, a plâns mult în brațele Veriei. O durea, îi era frică și se simțea singură. A început vara. Varia și Alexandra au muncit din greu. Au încercat să găsească cât mai mulți clienți noi și să le placă. Odată, Alexandra ieșea de la un client, purtând în mâini valiza, și deodată a auzit o voce cunoscută. Alexandra, ești tu? S-a întors. În fața ei stătea un băiat de aproximativ 20 de ani, în pantaloni și cămașă. A scos ochelarii, stând sprijinit de peretele mașinii sale. Alexandra s-a gândit că este un rud al clientei, despre care a uitat. Dar nu era așa. Ai lucrat la mama mea. Da, anul trecut? Te-am văzut în birou. Alexei, poți să-mi spui doar Alexei. Te amintești de mine? Alexandra s-a făcut roșie. Vorbești despre Olga Pavlovna. Da, am lucrat pentru ea. Nu te cunosc și nu mă amintesc. Îmi pare rău. Dar eu te-am amintit bine de prima întâlnire, a zâmbit Alexei. De ce te-ai concediat atât de repede? Ce s-a întâmplat? Mama ta m-a pus la încercare și a refuzat să plătească. A ridicat din numere Alexandra. Alexei a închis ușa. A ocolit mașina. Te pot duce? Valiza e grea. Probabil. Mulțumesc, a răspuns Alexandra. Nu e nevoie. Mă descurc singură. Ce faci aici? Mă urmărești. Alexei a râs. Eu? Nu. Mama m-a rugat să merg la un client pentru a rezilia contractul. Serviciile ei nu mai satisfac. Se pare că tu ne-ai furat clientul, Alexandra. A intrat în casă. Alexandra s-a îndreptat spre stație. După ce a vizitat câteva apartamente, s-a întors la birou. Varia era deja acolo. Număra profitul în lumina difuză a lampii de birou. Alexandra și-a turnat un pahar cu apă din cooler. L-a golit dintr-o dată. S-a așezat cu un oftat în scaun. Varia a râs. Ce, prietena mea, te-a terminat complet munca. Alexandra și-a crăpat gâtul. Nici nu-ți poți imagina pe cine am întâlnit astăzi la casa Melnikov. Pe cine?
pe Olga Petrovna cu valiza. Mai rău, pe fiul ei. Varia a făcut o față. Ce a uitat acolo? O ajută pe mamă cu curățenia. Cu documentele. A venit să rezilieze contractul. Știi ce înseamnă asta? Varia s-a desprins de bani. S-a uitat la Alexandra. Că suntem mai buni decât Olga. Exact. Alexandra a ajutat să numere profitul. A pus banii în safe. Apoi a aranjat borcanele cu produse de curățenie. A aruncat cârpele la spălat. Din birou, prietenele au ieșit târziu. Acasă au pregătit pentru cină cartofi prăjiți. Au mâncat și s-au culcat. Dimineața, le-a trezit sunetul ușii. Era vecina. A cerut scuze pentru vizita matinală. A spus în șoaptă. Caută un bandit. Alexandra. Slab. Înalt. Bandit? S-a mirat Alexandra. De ce credeți asta? Așa, a continuat vecina în șoaptă. A umblat și a căutat apartamentul tău toată noaptea. A ajuns până la etajul 5. Fii atentă. Te-am avertizat. Alexandra a înghițit nervos. A închis ușa pe toate încuietorile. Varia a ieșit curioasă din cameră. Ce s-a întâmplat? Cine e? Vecina. Alexandra s-a întors în pat. Spune că un bărbat sună la toate apartament. Mă caută. Varia s-a așezat. Vorbești atât de calm despre asta? Da, probabil s-a înșelat. A râs Alexandra, ajustând perna. Ei bine, ce bandit? Ce nevoie am eu de el? Pentru că avem bani, a strigat Varia. Alexandra, acum nu voi putea dormi până dimineața. După cuvintele ei, și Alexandra a început să-i fie frică. Au decis să facă schimb de tură. Au dormit pe rând, câte o oră, au păzit ușa de intrare. Au pus cuțite de bucătărie sub perne. Noaptea a fost liniștită, contrar temerilor lor. Nimeni nu a intrat. Varia, căscând, a oprit alarma, a mers în bucătărie să facă cafea. Alexandra se spăla. Și atunci a sunat telefonul. Varia s-a apropiat pe vârfuri de baie. Alexandra a oprit apa, s-a înfășurat în prosop. Pe capul ei a rămas puțin spumă. Ai auzit? A șoptit ea Variei. Am auzit. Varia s-a dus pe vârfuri în cameră și a adus de acolo 2 cuțite. Înarmate, fetele s-au apropiat de ușă. Varia a privit cu atenție prin vizor. Afară se auzea râs. Alexandra, știu că ești acolo. Te văd. Deschide. Varia s-a retras de la vizor, s-a apucat mai bine de cuțit. E un tip cu ochelari. Ce facem? Vocea banditului i s-a părut Alexandrei extrem de familiară. A dat din cap către Varia. Sună poliția. Varia a plecat în cameră, unde avea telefonul pe încărcător. Alexandra s-a lipit de vizor. L-a văzut pe nimeni altul decât Alexei, fiul Olgăi Pavlovna. Deschide. Alexandra. A zâmbit el cu dinții albi. Trebuie să vorbim. Alexandra a respirat ușurată, s-a întins să deschidă ușa. Varia nu i-a permis să facă asta. A ieșit din cameră cu telefonul în mână, șuierând. Ești nebună? E Alexei, fiul Olgăi. Ți-am povestit despre el. Varia s-a uitat la Alexandra cu ochii mari de surprindere, blocând ușa pentru a nu o lăsa pe prietenă să se apropie. Și ce? Și asta, s-a indignat Alexandra. Nu e bandit. De unde știi? Poate că Olga l-a trimis să scape de concurenți? La asta, Alexandra nu s-a gândit niciodată. I-au trecut fiorii pe spate. Alexei suna insistent și bătea la ușă cu un pumn puternic. Alexandra! Deschide! Alexandra a început să-i fie frică. Comportamentul noului cunoscut nu inspira speranță pentru o discuție prietenoasă. Vocea lui Alexei era furioasă și iritată. Deschide! Dracului! A strigat el. Din apartamentul vecin a ieșit un vecin, fost militar. A strigat înapoi. Ce te-ai făcut așa de zgomotos? Vrei să chem poliția? Bătrâne, nu mă deranja. S-a întors Alexei către el. Am o treabă aici, înțelegi? Vecinul a șuierat din nas, s-a ascuns în adâncul apartamentului, întorcându-se după câteva momente cu o pușcă în mână. Du-te de aici! A strigat el, acționând mecanismul. Știm noi de voi, care aveți treburi.
Alexei a ridicat mâinile în sus, a început să coboare cu atenție pe trepte. Da, plec deja, plec. Când pașii s-au stins, Alexandra a deschis ușa. Vecinul a pus pușca deoparte, s-a uitat la ea cu severitate. Până nu ați apărut aici, am trăit liniștiți. Varia și Alexandra au băut fiecare câte o ceașcă de cafea. Nu ne-a mai ajuns. Nu mai aveam poftă după tot ce s-a întâmplat noaptea și dimineața. Apoi s-au strâns. Au plecat la birou. Pe drum, Varia a întrebat-o pe Alexandra. De ce a venit totuși? Ce crezi? Alexandra a respins întrebarea pentru a 100-a oară. Nu știu, Varia. Nu știu. Au ieșit din autobuzul supraaglomerat la stația lor. Au mers la birou. Puful de pe asfalt, iarba, plutea în aer, se lipia de tălpile lor. Varia se înfuria de fiecare dată când o bucată de puf îi intra în gură, scuipa, încercând să o scoată. Când au ajuns la veranda lor, au văzut lângă birou o mașină parcată. Din ea a ieșit imediat Alexei, alergând spre fete. Pe fața lui era furie. Alexandra a vrut instinctiv să înceapă să fugă de el, dar apoi s-a uitat în jur, a văzut trecătorii și s-a liniștit. Ce naiba! A strigat Alexei în loc de salut. A fost atât de greu să deschizi ușa. Ca să ne strangulezi, a replicat Varia, luând-o pe prietenă de mână. Și ce dacă? Nu am vrut să vă strangulez, a spus Alexei, cu ochii mari. Deși ar fi trebuit. Varia a hârșit. Deci, aveam dreptate. Mama ta te-a trimis. Alexei și-a strâns pumnii. Te rog să nu o insulți pe mama mea. Varia a râs. Hai, Alexandra. Nu, totuși voi spune ce am vrut. Alexei a întins brațul, blocându-le drumul. De ce ai mințit? Ha! De ce ai spus că mama mea te-a privat de salariu prin înșelăciune? Alexandra s-a încruntat. Asta e adevărat. Mama mi-a spus o altă versiune. Despre cum ai pierdut valiza, pe care nu ai fi recuperat-o în o lună de muncă neîntreruptă, și apoi ai defăimat-o pe Liuba. Ea a dus valiza la birou, săraca femeie. Iar tu nu ai avut rușine. Alta s-ar fi bucurat că a scăpat atât de ușor, o săptămână fără salariu. Alexandra a zâmbit, privindu-le pe Alexei în ochi. În afară de mine, au mai fost și alte stagiare afectate, cărora mama ta a refuzat să le plătească. Vorbește cu ele. Alexei s-a făcut roșu. Voi vorbi. Neapărat. Dacă e ceva, așteaptă un proces. Nu vom lăsa asta așa. Ne vom da în judecată pentru calomnie. A alergat spre mașină, s-a urcat și a plecat, lăsând în urma lui un nor de praf. Varia și Alexandra au început să tușească, fluturându-și mâinile, îndepărtând praful de pe față. Fiul mamei! A strigat indignată Varia și a scuipat în pământ. Au început să lucreze. Alexandra avea o neliniște în inimă. Cine știe ce altceva ar putea aștepta de la această familie? Poate că într-adevăr vor da în judecată, vor angaja un avocat bun și vor câștiga procesul. Ce atunci? Nu are bani pentru despăgubiri. Va trebui să vândă totul, să predai biroul proprietarului. Va pierde totul. Alexandra se temea. Voia să împărtășească cuiva frica ei, să vorbească cu mama, cu Dima, dar niciunul nu ar fi fost fericit să primească apelul ei. Daria nu a sunat-o pe fiica ei de când s-a întors din sat în oraș. Dima de asemenea tăcea. Cu siguranță se pregătea de nuntă, se gândea Alexandra, în timp ce aspira podeaua în livingul uneia dintre apartamente. Seara, ea și Varia numărau veniturile. O mașină s-a oprit la veranda, orbitindu-le cu farurile. Varia și Alexandra s-au privit. Amândouă nu aveau nicio îndoială cu privire la cine stătea la volan. Alexei a urcat ușor pe trepte, a bătut la ușa de sticlă. Alexandra, ești acolo? Deschide. Vreau să vorbesc. Alexandra a suspinat, a pus deoparte bancnotele numărate. Varia a luat banii de pe masă, i-a băgat într-o cutie și a ascuns-o în safe. Alexandra a deschis ușa. Ei? Alexei i-a arătat de data aceasta jenat. În mâinile lui avea 2 buchete luxoase. Vreau să-mi cer scuze, a spus el încet, cu capul plecat. Dimineața, după conversația cu Alexandra, s-a întors la biroul mamei sale. Acolo a obținut numerele stagiarilor care au plecat în ultimul an. Mama lui se certa adesea, amintindu-și de ele.
Nu știu să lucreze, nu vor să învețe, leneși, hoți. E clar de ce noile venite și rareori pot rezista o săptămână la un nou loc de muncă. Altceva sunt veteranii, care lucrează bine și nu au plângeri de la clienți. Ce m-aș face fără Liuba și ceilalți? Suspina Olga, turnându-și vin. Ea, încă îmbrăcată în costum de afaceri, dar de sculță, stătea în living pe covor. Fiul stătea lângă ea, pe canapea. În fiecare seară, Olga își împărtășea fiului problemele de la muncă, pentru a auzi un sfat bărbătesc. După divorțul de soț, acum 17 ani, ea considera fiul ei sprijinul ei și se baza pe opinia lui în tot. Alexei dădea din cap în semn de aprobat. Da, ai dreptate. E bine că au plecat, că nu au avut tupeul să se întoarcă după toate. Totuși, el nu a vorbit niciodată cu stagiarele în sele. Toate afacerile erau conduse de mama lui. Alexei, dacă o ajuta, o făcea în calitate de mesager, așa cum a făcut atunci când a venit la client să rezilieze contractul și a întâlnit-o pe Alexandra. El a observat-o imediat. Alexandra se deosebea de celelalte fete care lucrau pentru mama lui înainte și după ea. În ochii Alexandrei se citea provocarea, nu supunerea. Voi câștiga bani și îmi voi schimba soarta. În timp ce celelalte fete veneau să lucreze la agenție, agățându-se de ea ca de o salvare. Și adesea rămâneau până la bătrânețe, ca Liuba. Toată ziua, Alexei s-a întâlnit cu fostele angajate. Și tot mai mult se îngrozea. Alexandra avea dreptate. Mama lui înșela foarte abil stagiarii, nevrând să le plătească. Se pare că banii economisiți îi împărțea între ea și asistenți. Alexei era furios. Spre seară, s-a dus la mama lui, i-a dat să asculte înregistrările conversațiilor cu fetele și a strigat. Ce e asta, mama? Ce este asta? O să-ți explic totul, a murmurat Olga, ridicându-se din fotoliu. Alexei, liniștește-te. Sunt liniștit, a răcnit el. Absolut. Mi-ai mințit și tu tot timpul ăsta, dar ai spus că ai încredere. Mândria lui era rănită. Mama i-a spus întotdeauna că ține cont de autoritatea lui. Dar, se pare, ea l-a considerat pe Alexei un prost. A ieșit din birou, trântind ușa. A stat puțin în mașină pe parcare, s-a răcorit. Apoi a cumpărat flori și a venit la Alexandra. Îmi pare rău, a încheiat el scuzele. Îmi pare foarte rău, Alexandra. Nu m-am gândit că întâlnirea noastră va începe așa. Varia a pus buchetul ei într-o vază, i-a întins lui Alexei mâna. Bine, te iert. Toată lumea greșește. Alexei i-a strâns mâna, s-a uitat întrebător la Alexandra. Ea s-a încruntat. De unde să știu că nu minți? Ce nu ați mai plănuit tu și mama ta nebună? Alexandra. Varia i-a aruncat o privire de dezaprobat. El a explicat totul și a cerut scuze. Te iert și plecăm acasă. Ne vom pierde ultimul autobuz. Alexandra a suspinat, i-a strâns mâna lui Alexei. Alexei le-a propus să le ducă pe Varia și pe Alexandra acasă, de vreme ce din cauza lui au întârziat la autobuz. Pe tot drumul a povestit despre copilăria lui. Varia a preluat subiectul, amintind câteva întâmplări amuzante de la antrenamentele de fotbal. În cele din urmă au ajuns. Varia s-a despărțit. A alergat să deschidă ușa blocului. Alexandra a ieșit și ea. Alexei s-a plecat pentru a o vedea prin fereastră. Alexandra, pot să te duc acasă și mâine? Alexandra s-a mirat. De ce? Așa, a zâmbit sincer Alexei. Vreau să te cunosc mai bine. Alexandra a ridicat din umeri. Poate. Seara următoare, Alexei a venit din nou să o ia. Varia a refuzat să meargă, a ridicat sprâncenele. Am treabă. Fără mine. Băieți. Treabă. S-a mirat Alexandra. La o astfel de oră? Varia a râs, închizând sacoul. Alexandra, sunt o femeie adultă. Pot avea treabă la o astfel de oră. Poate că mă întâlnesc cu un băiat. Alexandra s-a făcut roșie. Nu se gândise că Varia, cu aspectul ei aspru și morocănos, ar putea avea interes pentru băieți. Împreună cu Alexei, au mers prin Moscova noaptea. Alexei a povestit că s-a mutat de la mama lui. Acum locuiește într-unul dintre blocurile de apartamente de lângă birou. Vrea să-și înceapă propria afacere în viitor. În glumă, i-a propus Alexandrei să-l angajeze pe o perioadă de probă.
Alexandra s-a gândit. Nu ne-ar strica un asistent cu transport personal. Să mergi la fisc sau să închei contracte cu clienți noi. O să discut totul seara cu Varia. Varia, spre surprinderea Alexandrei, a întâmpinat-o acasă în halat, cu o lingură în mână. Gătea cina. Alexandra s-a indignat. De ce a mințit despre întâlnire? De ce nu a mers cu noi? Dacă nu ai încredere în Alexei până acum, de ce ai acceptat flori de la el? De ce i-ai strâns mâna? Varia a zâmbit, amestecând pastele. Îmi place foarte mult. Atunci care e problema? S-a încruntat Alexandra. Ei bine, înțelegi, am vrut să vă las singuri, ca să vă cunoașteți mai bine și toate cele. Alexandra a râs. Încerci să ne împaci, Varia? Varia a ridicat din numeri. De ce nu? E un băiat bun, iar mașina lui e nimic. Prietenele au cinat în tăcere și s-au dus la culcare. Alexandrei nu i-a plăcut că Varia a decis să o ajute să-și organizeze viața personală. Încă își amintea adesea de Dima și nici nu se gândea la noi relații. Toată noaptea s-a întors fără somn, răsucind în minte conversația cu Alexei. Dacă cu câteva zile în urmă el îi se părea un tip destul de antipatic, acum a observat în sfârșit ochii lui gri, genele lungi, ca ale unei fete, și părul întunecat, căzând pe frunte. În copilărie, Alexandra citea romane de dragoste. Exact așa își imagina eroul, salvându-și iubita cu prețul vieții sale. Înalt, frumos cu părul închis, capabil să-și recunoască greșelile. Alexei o ducea pe Alexandra acasă în fiecare seară timp de o săptămână. Vineri, oprindu-se lângă casa ei, a întrebat. Alexandra, desigur, sunt foarte îngrijorat de siguranța ta, la fel ca de siguranța oricărei femei cunoscute de mine, dar tu înțelegi că nu doar din acest motiv te duc acasă în fiecare seară? Îmi dau seama, a zâmbit viclean Alexandra. Alexei s-a aplecat spre ea. Ești atât de frumoasă, a spus el încet, îndepărtând o suviță de părcăzută din cocul ei. Cred că m-am îndrăgostit de tine în momentul în care te-am văzut prima dată, când ai intrat în biroul mamei, uitându-te în jur. M-am uitat la tine și m-am gândit că nu vei rămâne acolo mult timp, pentru că mai devreme sau mai târziu, vreun bogat te va răpi în conacul lui ca pe o comoară. Iar dacă nu te va răpi un bogat, o voi face eu. Alexandra a încetat să mai respire de emoție. Alexei a sărutat-o ușor pe buze și a zâmbit. Alexandra, vei fi prietena mea, comoara mea și nimeni altcineva. Alexandra a râs. Da, voi fi. S-au sărutat din nou. Alexei a ieșit din mașină, a condus-o pe Alexandra până la ușa apartamentului. A întrebat-o, îmbrățișând-o la despărțire. Și prietena ta nu va fi împotrivă. Ce? A râs Alexandra. Îți e frică de ea, de Varia mea? Mă tem de ea, a recunoscut Alexei. E severă. Olga Pavlovna a primit vestea despre noua prietenă a fiului ei cu mai puțin entuziasm decât despre plecarea lui de acasă. Ea bea tot mai mult seara. Uneori venea la birou abia aproape de prânz, făcând scandal fiecărei persoane care ieșea în cale. Liuba și ceilalți veterani încercau să o convingă pe șefă, dar încercările lor nu au avut succes. Olga se răstea și țipa la fiecare pentru cele mai mici lucruri până își pierdea vocea, apoi se închidea în birou și bea coniac. Multe angajate, văzând că șefa nu este foarte vigilentă, au început să fure bijuterii și alte lucruri de la clienți, pe care le puteau scoate în buzunarul paltonului. Au început să apară plângeri. Ceasuri de mână scumpe, eșarfe de 200 de euro, cruciulițe cu diamante au dispărut după curățenie, chiar de la un copil care dormea în pătuț. Olga ar fi acoperit imediat subordonații ei și le-ar fi cerut să se oprească temporar, să-și tempereze poftele. Acum doar dădea din mână. Faceți ce vreți. Să cheme poliția. Și poliția a venit cu adevărat. După percheziționarea angajatelor și controlul lucrurilor personale, au fost găsite câteva bijuterii dispărute cu o zi înainte. Una dintre ele, un inel cu diamant, a fost găsită chiar pe degetul Liubei. Toate hoțoaicele prinse au fost duse la secție. Olga nici atunci nu s-a mișcat. S-a întors acasă, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, trecând peste hârtiile împrăștiate pe coridor, șervețele și alte mizerii. Numai când a observat-o pe Galina s-a indignat. Ce e asta? A trecut un uragan pe aici. Poți să-ți frângi piciorul. Curăță. După câteva zile,
A apărut un articol devastator în săptămânalul local despre firma de curățenie, angajatele căreia furau clienții la indicațiile șefei. Un dosar penal a fost deschis împotriva Olgăi. Și aici s-a trezit. S-a strâns brusc, s-a adunat, a angajat un avocat. A vorbit cu fiecare dintre angajatele căror lucruri furate le-au fost găsite. Le-a convins, oferindu-le o mică recompensă, să renunțe la acuzațiile împotriva ei. La proces, toți, inclusiv Liuba, și-au retractat declarațiile. Nu, șefa nu știa nimic despre furturile lor. Dacă ar fi aflat, le-ar fi concediat imediat și le-ar fi predat poliției. Au primit pedepse de la 1 an și jumătate la 3 ani. Toate bijuteriile și celelalte bunuri furate au fost returnate proprietarilor. Olga a fost achitată, dosarul împotriva ei a fost închis. Ea a fost fericită. A deschis câte un cont pentru fiecare dintre angajate, le-a înregistrat pe numele copiilor și altor rude. Cu conștiința curată, s-a întors la muncă și la gândurile despre cum să-și aducă fiul acasă. Dar atunci a realizat că reputația firmei ei a fost grav afectată. Clienții, chiar și cei care au folosit serviciile firmei Olgăi de ani de zile, au început să refuze în grup colaborarea ulterioară și au plecat la alte companii de curățenie, de exemplu, la echipa curățeniei. Olga urmărea cu gelozie cum mergeau afacerile concurenților. O deranja în mod special firma Alexandrei. Această fetiță a învățat totul aici și acum câștigă bani din aceste abilități. Cu siguranță le povestește clienților tot felul de nedevăruri despre fosta șefă. De parcă ar fi spus Alexei. Îi întărâtă pe toți împotriva Olgăi și se bucură, frecându-și mâinile. Nimic, repeta Olga, studiind site-ul echipei. Vom vedea noi cine pe cine. Vei vedea. Prognoza ei nu avea să se îndeplinească. Alexandra își extinde afacerea, a închiriat un birou în centru, angajând tot mai mult personal pentru a acoperi cât mai multe adrese. Firma ei era renumită pentru calitatea impecabilă a curățeniei și cele mai mici prețuri din oraș. Mulți se mirau cum de Alexandra nu a dat faliment până acum, stabilind prețuri atât de mici fără să se gândească. Secretul era simplu. Alexandra se întâlnea în fiecare săptămână cu investitorii. Le oferea o parte din afacerea ei în schimbul finanțării. Printre altele, a reușit să se împrietenească cu proprietarul unei rețele de electrocasnice, care a dotat tot personalul cu cele mai puternice aspiratoare și aburi. Uneori, Alexei mergea la întâlnirile cu potențialii investitori. Îi plăcea să se simtă independent și util. Afacerile Olgăi, dimpotrivă, deveneau din ce în ce mai proaste. Ea bea pentru a-și alina durerea dezamăgirii și a ofensei. Fiul ei continua să nu comunice cu ea. Noul personal pe care l-a angajat pentru a înlocui pe veterani nu o respecta pe șefă, râdeau de Olga pe la spate, numind-o vrăjitoare. În cele din urmă, Olga nu a mai putut suporta. A decis să-și calce pe mândrie și să se împace cu fiul ei. De vreme ce firma oricum mergea la vale, indiferent de ce ar face. Dar, spre fericirea ei, pe orizont a apărut o speranță în persoana lui Serghei Victorovic Polușkin. El avea de mult timp ochii pe Olga, a curtat-o câțiva ani, sperând la o simpatie reciprocă. Dar ea, se pare, nu a observat bărbații. Inima ei îi aparținea în întregime fiului. Totuși, acum, când Olga și Alexei erau în conflict, când firma ei se afla pe marginea prăpastiei, dragostea și ajutorul lui Polușkin s-au dovedit foarte utile. Olga s-a împăcat cu el, s-a mutat în casa lui de la țară, iar pe a ei a vândut-o. A închis biroul, desființând toți angajații. Și a deschis o nouă firmă pe numele soțului. A decis să înceapă totul de la zero. În noua firmă, afacerile mergeau mai bine. Clienții nu se temeau că vor fi furați. Foloseau cu plăcere serviciile zânei curățeniei, fără să bănuiască că această zână este Olga. Ea s-a răzgândit să se împace cu fiul ei. Aștepta ca Alexei să se întoarcă la ea de la sine, imediat ce se va sătura de Alexandra. Alexei este un băiat atât de profund și versatil, se lăuda ea lui Polușkin la cină. Îți poți imagina că el este lângă o fată din provincie? Nici eu nu mi-l pot imagina. Soția mea a fost din provincie, a ridicat din umeri Polușkin, privindu-o pe Olga deasupra ochelarilor. Ea s-a încruntat. Soțul a început să o compare din ce în ce mai des cu prima lui soție decedată. Și comparația aceasta a fost întotdeauna în defavoarea Olgăi. Uneori îi părea rău că a lăsat să se căsătorească atât de ușor cu el. În opinia ei,
Serghei tocmai din acest motiv se comporta atât de încrezător, obraznic, sfidător. Au trăit în căsătorie doar 6 luni. Serghei călătorea adesea în afaceri, iar în timpul unei zbor, i s-a făcut rău. Inima. Avionul a fost aterizat de urgență în cel mai apropiat aeroport, dar nu s-a reușit să-l salveze pe Polușkin. El a murit. Olga l-a îngropat pe soț. De dragul bunelor maniere, a plâns pe mormântul lui sub privirile camerelor în prezența numeroșilor jurnaliști. Apoi, cu conștiința liniștită, a intrat în drepturile de moștenire. Acum îi aparținea un imens conac, un parc auto cu 3 mașini, o colecție de picturi, o vinărie și, desigur, firma de curățenie. Olga era fericită. S-a asigurat o bătrânețe lipsită de gris și acum nu mai trebuia să se îngrijoreze de nimic până la sfârșitul vieții. Totuși, ceva o frământa. Alexandra nu se oprea. A cumpărat un spațiu pentru un al 2-lea birou, dădea interviuri ca cea mai tânără și bogată antreprenoare din regiune. Și cel mai important, Alexei a ales-o pe ea. Olga putea ierta succesul, dar nu dragostea fiului. Era extrem de gelos pe Alexei și și-a promis că, cu orice preț, îi va despărți pe Alexandra și pe el. În realitate, viața Alexandrei nu era atât de fericită pe cât și-o imagina Olga. Era iubită, iubea, se ocupa de dezvoltarea firmei ei, câștiga bine. Dar în continuare nu comunica cu mama ei. Și îi era dor de satul natal. De câteva ori și-a promis că își va vizita mama. Dar de fiecare dată, ceva o împiedica. O boală, negocieri urgente cu investitorii, conflicte cu clienții. Alexandra s-a cufundat în muncă. Când se întorcea acasă, putea să se gândească doar la Alexei și îmbrățișările lui. Dar conștiința o chinuia. În cele din urmă, Alexandra a reușit să plece într-o călătorie acasă. Alexei nu a mers cu ea, a rămas să se ocupe de afaceri. 2 zile în tren, Alexandra a răsucit în minte conversația cu mama ei. Ele trebuiau neapărat să se împace. Altceva nu se putea. Erau familie. Satul o întâmpina cu gerurile de ianuarie și drumurile necurățate de zăpadă. Străbătând prin nămeții, Alexandra râdea, imaginându-și cât de amuzant trebuie să arate acum. A ajuns cu greu la casa părinților. Mama a ieșit să deschidă porțile. Nu și-a recunoscut imediat fiica. A cine ești?" a întrebat ea, ajustând poalele hainei scurte. Mama, eu sunt," a răspuns vesel Alexandra, făcându-i cu mâna. Daria a întâmpinat-o pe fiica ei la griuma. Rece a lăsat-o să intre în casă. Pe verandă, a rugat-o să-și scuture picioarele de zăpadă. Alexandra s-a dezbrăcat, a agățat haina pe umeraș, mănușile pe sobă. Mama urmărea fiecare mișcare a ei. A spus gânditor. Da, văd că ai bani. Te-ai măritat bine. Sau singură. Alexandra s-a simțit inconfortabil din cauza acestui ton. Mama, a răspuns ea ferm, privindu-și mama în ochi. Mama, îmi pare rău că nu am sunat și nu am scris atât de mult timp. Nu știam de unde să încep, pentru că nu am renunțat la afacerea mea, curățenie. Acum am o firmă de succes, mulți investitori. L-am întâlnit pe un băiat, locuim împreună, vrem să cumpărăm un apartament și să ne căsătorim. Daria s-a apropiat de fiica ei. S-a uitat în ochii ei. Crezi că m-am supărat pentru că ai continuat să speli podelele? Poți să te întorci acasă. Ești deja adultă. Te descurci singură. M-am supărat pentru că m-ai uitat. M-ai aruncat din viața ta ca pe o mizerie. Și-a înfășurat fața în palme și a început să plângă. Desigur, cui îi mai pasă de mine? O bătrână din sat? Alexandra a îmbrățișat-o pe mama ei. Nu ești bătrână, mama, și nu ești din sat, a zâmbit ea, sărutând-o pe frunte. Iartă-mă. Și tu mă iartă, a suspinat Daria. Mândria a împiedicat-o. Lida mi-a spus de atâtea ori să te sun, să mă împac cu tine, dar eu tot am amânat. Nu trebuia. Ce fel de mamă sunt eu? După ce s-a liniștit puțin, Daria și-a șters lacrimile, a mers în bucătărie să aprindă soba și să reîncălzească cina de ieri. Fiica a mers după ea. Au pus masa modestă, au vorbit din inimă. Au mâncat cartofii rămași de seara, cu hering și murături de casă. Apoi au mers la cimitir să viziteze mormântul tatălui. Alexandra a venit pentru 3 zile. Timpul a trecut fără să-și dea seama. Dima știa de întoarcerea ei,
dar nu se grăbea să se întâlnească cu Alexandra. Mama îl certa. Prost! Vrei să vorbești cu ea? De ce acum te furișezi? Lași? De ce? A zâmbit trist Dima, a aruncat câteva bușteni în sobă. Are un logodnic în oraș. Mătușa Daria a spus că e bogat. Frumos. Și ce acum? Să nu mai vorbesc cu ea din cauza asta. S-a mirat Lida. Dima, voi sunteți prieteni din copilărie, vă cunoașteți toată viața. Între voi există o legătură specială, pe care nu o poți rupe atât de ușor. Sunteți suflete pereche, iar tu spui, frumos. Lida a scuipat. S-a dus la ea. Ea a mai dat vina pe sine pentru că Dima și Alexandra s-au despărțit atât de stupid, dacă nu s-ar fi îmbolnăvit atunci. Dar acum a realizat că toată responsabilitatea pentru ceea ce s-a întâmplat îi revine Alexandrei și lui Dima, care s-au comportat ca niște copii, fiind așa cum erau la 17 ani. Alexandra a plecat. Trecând cu taxiul pe lângă casa Cucev, nu s-a putut abține să nu ceară să se oprească pentru un minut. A alergat la poartă, a bătut și a strigat. Mătușa Lida, ești acasă? Lida a ieșit din casă, a deschis poarta, zâmbind larg, a îmbrățișat-o pe Alexandra, invitând-o să intre. Alexandra a refuzat. Îmi pare rău, mătușa Lida, nu pot, trenul pleacă în curând. Nu e Dima acasă. De unde să știu? S-a mirat Lida. La fabrică. Te rog, spune-i că am trecut și că mi-e pare rău pentru tot. Chiar m-am comportat ca o fetiță supărată. Alexandra a sărutat-o pe Lida pe frunte, înfășurat în baticul colorat, s-a întors în taxi și a plecat. Lida a condus-o, a salutat-o la revedere, stând lângă poartă. Seara, când Dima s-a întors de la muncă, i-a spus cuvintele Alexandrei. Dima a zâmbit. Înseamnă că orașul i-a fost de folos. A crescut, nu-i așa? A refuzat să o sune. Ajungând din nou în oraș, Alexandra a așteptat ca Dima să răspundă cumva la cuvintele ei. Dar nu a venit niciun răspuns. Alexandra s-a împăcat cu situația, a decis să înceapă o viață nouă. Nu cu mult timp în urmă, Alexei i-a făcut o propunere. Ea a refuzat, invocând faptul că ei nu se cunosc bine, nu știu unul despre celălalt. Dar acum a înțeles că timpul a venit. Speranțele ei pentru o viață fericită cu Dima au rămas în trecut. Au decis să organizeze o nuntă modestă. Au invitat-o pe mama Alexandrei, pe Varia și câțiva dintre cei mai apropiați prieteni ai lui Alexei. Au deliberat mult dacă să o invite pe Olga. Alexei știa că mama s-a recăsătorit și-a îngropat soțul și acum trăiește pe picior mare în conacul lui de la țară. În secret, Alexei a decis să meargă la mama lui. Olga l-a întâmpinat pe fiul ei cu răceală, stând pe canapea cu un pahar de vin în mână, fără să se ridice să-l îmbrățișeze sau să-l sărute. Ce casă frumoasă, a suspinat Alexei, uitându-se în jur. M-am gândit că poate navigatorul m-a mințit. M-a dus într-un muzeu, cu statui și coloane. Olga a zâmbit reținut. Da, o casă minunată. Alexei și-a strâns buzele, și-a turnat whisky într-un pahar gol, s-a așezat lângă mama lui în fotoliu. Mama, am venit să-ți spun că eu și Alexandra ne căsătorim. Deci probabil că ești deja la curent. Olga a palidit. Știa că fiul ei trăiește cu Alexandra, dar nunta. Ai înnebunit? A întrebat ea cu reproș, punând paharul pe masă. Ce nuntă? Ești în toate mințile. Alexei a terminat whisky-ul. În toate. Mama, ne iubim. Când oamenii se iubesc, se căsătoresc. E normal. Olga a râs zgomotos. Se iubesc ei. Dar cu ce o să trăiești? Acum trăiesc cumva. A ridicat din numere Alexei. O ajut să conducă afacerea. Alexandra m-a numit al doilea vicepreședinte. Olga a râs. Al doilea? Și primul cine e? Prietena ei. Varia. Interesant. A râs Olga. Ești pe locul 2 după prietenă, dar ea se căsătorește cu tine. Ceva nu se leagă. Nu trebuie, mama, a strâmbat din nas Alexei. Înțeleg perfect ce încerci să faci. Vrei să mă întorci împotriva Alexandrei. Oprește-te. De ce ai venit? L-a întrerupt mama. Nu-ți voi da bani pentru nuntă. Alexei a zâmbit amar. Mama, ce bani? Am bani. Am vrut să te invit să o cunoști pe mama Alexandrei. Degeaba am venit. S-a ridicat. A pus paharul pe raftul de unde l-a luat mai devreme,
a plecat fără să se despartă. Olga a chemat menajera, care în timpul conversației lor cu fiul său ștergea praful de pe cărți în camera alăturată. Hei, tu! Da, tu! Vino aici! Cum te cheamă? Marina, menajera, și-a plecat capul. Din ce agenție ești? Regatul oglinzilor curate. Foarte bine, a zâmbit Olga. Mâine te vei da afară și te vei angaja în echipa de curățenie. Înțelegi? Marina a dat din cap nesigur. Bine, dar de ce? Cu cât pui mai puține întrebări, cu atât mai mult vei prinde pentru tăcerea ta. A zâmbit Olga și a luat paharul ei. Toarnă-mi vin. Nunta Alexandrei și a lui Alexei a avut loc fără incidente, într-o atmosferă caldă și confortabilă. Daria a venit în vizită pentru câteva zile. S-a cazat în apartamentul Alexandrei, pe care l-au cumpărat recent cu soțul ei. Asigurându-se că Alexei este un băiat decent și educat, nu bea, nu o supără pe fiica ei, Daria i-a binecuvântat apartamentul și a plecat. Deși Alexandrei i-a cerut să rămână, Daria a fost neclintită. Dar ce-mi pasă mie de orașul tău? Voi sunteți tineri aici, ca peștele în apă. Dar mie mi-e greu. Acele ambuteiaje, zgomotele de afară, mașini. Daria a încheiat geanta de voiaj. Nu, Alexandra, locul meu este la țară. Mama, îmi este atât de dor, a plâns Alexandra, îmbrățișând-o pe mama ei. De ce nu poți rămâne? De ce? Cred că mătușa Daria are dreptate, a spus Alexei. Fiecare ar trebui să trăiască așa cum vrea. Mătușa Daria, te voi duce la gară. Nu te deranjează? Nu, a zâmbit Daria, îndepărtându-se de fiica ei. Voi merge și eu. Alexandra a scos paltonul de pe cuier. Ea și Alexei au dus-o pe Daria la tren. Au salutat-o mult timp, stând pe peron. Alexandra plângea fără zgomot. Cândva, ea stătea în tren, iar mama ei o conducea. Așa. Acum s-au schimbat locurile. A început o viață nouă în apartamentul nou. Dimineața, Alexandra ieșea din sub plapumă, din îmbrățișările strânse ale soțului, pregătea micul dejun, îl primea pe Alexei care se trezea mai târziu, făcea cafea, o bea pe nerăsuflate pe stomacul gol și se închidea mult timp în toaletă. Împreună ieșeau din casă, se urcau în mașină și mergeau la birou. Acolo fiecare se ocupa de treburile sale. Alexandra supraveghea funcționarea neîntreruptă a firmei, Alexei îndeplinea sarcinile ei. La un moment dat, i s-a făcut plictisitor. A profitat de momentul când Alexandra era singură în biroul ei și a intrat. Cucu, pot să stau un minut? Alexei, a zâmbit Alexandra. Am multe de făcut, spune-mi ce voiai. Alexei s-a apropiat de ea pe la spate și a sărutat-o pe obraz. Draga și iubita mea soție, am venit să cer o mărire de salariu. Alexandra a ridicat sprâncenele surprinsă. Ce? Mărire? Vreau să fiu primul tău adjunct, să o ajut pe Varia, de exemplu, sau să supraveghez cum își îndeplinește sarcinile tale. Alexei a vrut să o sărute din nou pe Alexandra, dar ea s-a ferit. Nu pot să te promovez. Alexei a suspinat, s-a îndepărtat de ea. S-a așezat obosit în fotoliul din fața Alexandrei. De ce? Nu ai încredere în mine. Am încredere, a zâmbit Alexandra. Dar aceasta este firma mea. Alexei, a mea. Nu pot să te fac al doilea conducător. Și nu vreau. Alexei a zâmbit, dar pe fața lui se citea furia. A privit în jos, a dat din cap. Alexandra a continuat. Cred că trebuie să încet propria afacere. Gândește-te la ce ai vrea să te ocupi. Te voi ajuta la început. Promit. Nu vreau să fiu umbra mea. Alexei a suspinat din nou dezamăgit și a ieșit din birou. Alexandra l-a urmărit cu un zâmbet vinovat. Aceasta i-a povestit Variei despre cererea soțului ei în aceeași seară. Varia s-a revoltat. Niciodată. Nu accepta. Este firma ta. Creația ta. Alexi este un bărbat. Să-și găsească o ocupație. I-am spus același lucru, a răspuns Alexandra. Și se pare că s-a supărat. Nu-i nimic. Va înceta să se supere mai devreme sau mai târziu. A bătut-o pe umăr prietena. Adevărul este că unii bărbați sunt ca niște copii. Alexei s-a întors rapid la normal. Se ocupa de îndatoririle sale și nu cerea mai mult. Totuși,
S-a întristat și s-a plictisit. Dispărea seara în club, unde mergea fără soție la invitația vechilor prieteni. Acolo bea din greu, îneca durerea neîmplinirii. Dansa înconjurat de fetițe tinere în rochii de cocktail scurte și seducătoare. Și pentru o vreme uita. Dimineața arăta mai sumbru decât norii, fie din cauza unei mahașmureli sălbatice, fie din cauza unei crize sufletești care a apărut brusc. Într-o dimineață a refuzat să se ridice la muncă. Alexandra s-a îngrijorat. Alexei, ce ai? În ultimele săptămâni nu ești tu. Ești bolnav. Alexei a murmurat în răspuns. Pleacă. Alexandra i-a măsurat soțului temperatura, l-a făcut să bea puțină apă și abia apoi a plecat la muncă, luând un taxi. Dintr-o dată, Alexandra a avut dorința de a obține permisul de conducere. În aceeași zi și-a găsit un instructor. Seara, când s-a întors, Alexei încă zăcea în pat. Lângă noptieră, Alexandra a găsit 2 sticle goale de whisky. Și atunci s-a îngrijorat serios. A sunat-o pe mama ei să-i ceară un sfat. Daria a suspinat. Da, ginerele, se pare că se îmbată încet. Ce să fac, mama? Ce? Trebuie să-l codifici. Alexandra l-a dus pe soț la clinică, unde a fost codificat și l-au lăsat sub observație pentru o vreme. După o săptămână în clinică, Alexei a început să plângă, cerând să fie dus acasă cât mai repede. Alexandra l-a adus acasă. S-a îmbunătățit. Dimineața ieșea la alergare, pregătea micul dejun și râdea. Alexandra s-a relaxat. A reușit. Alexei ei, în care s-a îndrăgostit cândva, s-a întors. Dar bucuria nu a durat mult. Alexei nu bea, dar a căzut din nou în apatie. Alexandra l-a dus la psiholog. Acesta, după discuție, a chemat-o deoparte. Soțul dumneavoastră are o criză a vârstei mijlocii. Crede că nu a realizat nimic în viață până la vârsta lui, așa că se enervează. Trebuie să-l motivați pentru schimbări pozitive. Face sport. Are un hobby. Alexandra se zbătea între Alexei și muncă. Varia, care a observat totul în tăcere, nu a mai putut suporta. A decis să aibă o discuție serioasă cu prietena ei pe drumul spre parcare. Cât timp te vei mai tortura? Nu mai ai deloc față, Alexandra. Și ce propui? A zâmbit obosit Alexandra, sprijinindu-se cu spatele de peretele liftului. Lasă-l pe soțul tău în necaz. Să renunți la firmă? Ai spus că Alexei a cerut o mărire. Dă-i această mărire, a răspuns Varia cu fruntea încruntată. Dacă asta îl va ajuta pe tântălău tău, nu mă opun. Alexei a primit vestea despre mărirea sa cu mult entuziasm. A călcat cămăși pentru o săptămână înainte și s-a așezat la laptop pentru a elabora un plan de afaceri și o nouă strategie. Alexandra a respirat ușurată. Soțul ei s-a întors din nou la ea. Se întorceau împreună la muncă, se întorceau acasă împreună, pregăteau cina pe muzică. Alexandra a obținut permisul de conducere, a trecut examenul din a 3-a încercare. Și-a cumpărat o mașină mică roșie. Alexei s-a plâns. Mașina asta nu corespunde statutului tău și statutului soției mele. Ar fi trebuit să iei ceva mai scump. Dar îmi place, a zâmbit Alexandra, sărind în mașină. Mașina nu era singurul lor motiv de ceartă. Fiind al doilea conducător al firmei, Alexei a ajuns la concluzia că salariile angajaților trebuie reduse, iar personalul să fie redus la jumătate pentru a crește productivitatea și profitul. Alexandra, desigur, s-a opus. Fiecare dintre angajați îi era drag, ca un prieten, ca un membru al familiei. Și nu vedea necesitatea de a crește profitul. Avem deja un profit bun. Îți este puțin? S-a revoltat ea, discutând seara cu soțul ei. Mie mi este puțin. Da, Alexandra, puțin. Pentru că mă gândesc la viitor. Dar tu te gândești? Ce se va întâmpla dacă ne va naște un copil? Dar dacă vor fi 2? Cu ce îi vom crește, dacă abia ne ajunge pentru noi? M-am gândit că vrei să-ți înceti propria afacere, a amintit timid Alexandra. Îți amintești, ai spus că mama ta a oferit bani pentru început. Pot să investesc și eu. De fapt, plănuiai să deschizi un salon auto. Dar când se va întâmpla asta? A dat din mână Alexei. Și se va întâmpla. Atâtea riscuri. Iar aici totul este gata. Trebuie doar să corectezi câteva lucruri,
să le ajustez pentru o mai bună funcționare. Și tu te opui. Nu te înțeleg, Alexandra. Discuția despre copii se termina întotdeauna cu o ceartă. După ce a obținut permisul de conducere, având grijă de soț, Alexandra s-a simțit suficient de adultă pentru a deveni mamă. La vârsta de 23 de ani. L-a întrebat pe Alexei. Ce părere ai despre un copil? Alexei a zâmbit strâmb. Cred că e prea devreme pentru el. Unde îl vom duce? Aici nu este nici măcar o cameră pentru copii. Trebuie mai întâi să ne stabilizăm, iar apoi să ne gândim la copii. Nu te comporta ca un copil. Eu mă comport ca un copil sau tu? L-a întrerupt Alexandra. Eu stau pe umerii soției sau tu? Ei bine, îmi pare rău, draga mea, că mă amestec în treburile tale, îți sugerez cum să le conduci mai bine, a strigat Alexei în răspuns, îmbrăcându-se în adidaș. Eu sunt doar mai experimentat în această privință și încerc să ajut. Vreau să ne salvez de faliment. Alexandra s-a săturat de certuri și de plecările constante ale soțului din casă. Alexei dispărea undeva toată noaptea. Se întorcea dimineața și nu-și amintea unde a petrecut noaptea. Prietenii o asigurau că este cu ei. A abandonat ideea de a avea un copil. A decis să se ocupe mai întâi de cel cu care s-a căsătorit. A încheiat singur un contract de închiriere a unui spațiu pentru un salon auto în centrul orașului. A căutat seara revânzători care ar fi fost de acord să colaboreze cu Alexei. De ziua lui, i-a dat soțului un plic cu cheile. Alexei s-a bucurat. Mi-ai cumpărat o mașină nouă? Și nu una, a râs Alexandra. Alexei a devenit proprietarul unui salon auto. Pentru prima dată s-a simțit cu adevărat la locul lui. Putea să conducă subalternii, să-i concedieze, să-i angajeze, să-i priveze de prime. Era regele micuțului său regat. A împrumutat bani de la mama sa pentru a-i restitui datoria soției. Și nu a luat în considerare un singur lucru. Nu toți revânzătorii erau dispuși să suporte umilința pentru câștig. Sortimentul s-a restrâns treptat. Numărul clienților a scăzut, deoarece și cu ei Alexei era impulsiv. Putea să fie nepoliticos cu o privire strâmbă sau cu o cerere de a reduce prețul. Alexandra nu știa nimic despre asta. La fel ca și Olga, ambele credeau că afacerea lui Alexei merge bine. Între timp, Alexei a început din nou să se îmbete, pentru că, a explicat el, a fost copăleșit de multe responsabilități și stres. Alexandra nu se opunea ca soțul să bea câteva pahare de vin pe zi la cină și prânz. Nu știa nimic despre restul. Sticlele de brandy din torpedou, sticlele de whisky din sertarul biroului de pe masă. Într-o seară, Alexei nu s-a întors acasă. Nu a răspuns nici la apelurile telefonice ale Alexandrei. S-a îngrijorat. A început să sune spitalele și secțiile de poliție, până când, în sfârșit, a auzit un nume cunoscut. Da, există așa, a răspuns ofițerul, căscând. A fost adus încă de pe la prânz. A fost reținut pentru conducere sub influența alcoolului. Mașina este la parcul de confiscare. A avut noroc. A lovit un stâlp. Ar fi putut să iasă pe contrasens. Alexandra a mers la secție, cerându-i Variei să-i facă companie. Alexei dormea pe podea în celulă în băltoaca propriului său vomit. Cămașa lui era plină de sânge, la fel și nasul, consecințele accidentului recent. Deschizând ușa celulei, ofițerul a spus: medicii noștri l-au examinat. Ambulanța a venit la locul accidentului. De asemenea, l-au examinat. Nimic serios. Nu are contuzie. Nasul este rupt. Și de ce atunci? Varia a dat din cap spre băltoaca de vomă. Bat. A dat din numeri ofițerul. Dacă ar fi după mine, nu l-aș elibera pe cauțiune până la judecată. Dar voi, s-a adresat el Alexandrei, ești o femeie bună, se vede imediat. Îmi pare rău pentru tine. Ia-ți cursa fantomă. Până la judecată, din oraș nu ai voie să pleci. Ați primit deja o garanție de neplecare. Iată! Nu-ți face și mai multe probleme. Mulțumesc! Alexandra l-a ajutat pe Alexei să se ridice în picioare. Vom merge. La revedere! Acasă, l-a spălat pe soț în cada cu apă caldă, care l-a relaxat și mai mult. Varia a observat totul, sprijinindu-se de ușa băii. La un moment dat, nu a mai putut suporta. A smuls dușul din mâinile prietenei, a deschis apa rece și a îndreptat jetul pe fața lui Alexei. Alexei a deschis imediat ochii și a strigat: destul!
Destul. E frig. Varia a trecut de câteva ori pe tot corpul. Apoi a aruncat dușul în cadă, a smuls prosoapele de pe cuier și le-a aruncat în fața lui Alexei. Depravata! A strigat el, acoperindu-se cu mâinile. E depravata! Ce face aici? Să plece! Alexandra s-a săturat, s-a ridicat de pe genunchi, a împins-o pe Varia din baie și a ieșit. Împreună s-au prăbușit obosite pe canapea în sufragerie. A fost greu să care un bărbat greu până la apartament și să-l spele de vomă cu atât mai mult. Mă duc să pun mașina, să spăl cămășile, a spus Varia, ridicându-se de pe canapea. Nu trebuie, a oprit-o Alexandra. Aruncă-le! Aruncă totul! După 10 minute, Alexei, înfășurat într-un prosop mic, a ieșit din baie, șchiopătând cu picioarele goale și umede. A mers la bucătărie, a deschis frigiderul. Avem ceva? Mi-e foame. Gătește. M-am săturat, a răspuns Alexandra de pe canapea. M-am săturat. Mă duc să dorm. Să dormi? S-a revoltat Alexei. Am fost pe moarte, iar tu vrei să dormi? Prietena, hai mai bine să ieșim la o plimbare, a propus Varia cu o voce veselă. Când a fost ultima dată când am ieșit? De mult, a fost de acord Alexandra. Hai să mergem. Acum doar îmi pun o rochie și mă aranjez părul. Te voi aștepta. Varia s-a ridicat de pe canapea și a mers să-și pună pantofii. Alexandra s-a ascuns în cameră, a deschis dulapul. Alexei a închis cu putere frigiderul, a căutat în dulapul de jos, unde se păstra băutura, dar a descoperit că era complet gol. Unde e tot? A deschis ochii mari. Unde a dispărut? Acolo unde am aruncat chiloții tăi, a strigat Varia din hol. La gunoi. Aș fi dus și pe tine acolo, dar așa am riscat să-mi rup spatele, în timp ce-mi căram carnea până la lift. Alexei a urlat, a alergat în hol. E casa mea! A strigat el la Varia, care stătea pe un taburet. Nu voi permite să-mi vorbești așa în casa mea. Din spate s-a auzit un zgomot de tocuri. Era Alexandra, care, aranjându-se, ieșea din cameră. Aceasta este și casa mea, i-a amintit ea. Apartamentul este cumpărat cu banii mei, este pe numele meu. Nici nu știu dacă ai dreptul să o numești casa ta după ce s-a întâmplat astăzi. Am fost pe moarte, iar tu m-ai schimbat pe această ticăloasă, a strigat Alexei, privind cum soția își dăruiește buzele în oglindă. Mă vei părăsi? Așa, pur și simplu. Vei pleca? Și dacă mor? Comandă-ți ceva de mâncare. Alexandra a pus rujul în geantă. Sper că ai bani, pentru că nu-ți voi mai da niciun ban. Ea și Varia au ieșit în hol, au chemat liftul. Alexei și-a smuls prosopul de pe el, l-a aruncat cu furie pe podea și a scrâșnit din dinți. Apoi s-a uitat cu teamă în jur, l-a ridicat, l-a scuturat de câteva ori, l-a înfășurat în jurul șoldurilor. Varia și Alexandra au mers cu mașina ei roșie la cel mai apropiat club. Acolo au luat câte un cocktail fără alcool, s-au așezat la bar și s-au gândit. Nu vreau să mă întorc acasă, a recunoscut Alexandra. Nu pot să-l văd. Toți greșesc, a ridicat din umeri Varia. Ei bine, a băut, a lovit un stâlp. Luna trecută am lovit și eu un stâlp. Nu mi-ai spus, a deschis ochii mari Alexandra. Ce s-a întâmplat? Da, vorbeam la telefon cu cineva, a râs Varia. M-am lăsat dusă. Ne întâlnim de câteva luni. Se numește Anton. Promițător, nu tânăr, dar foarte bun. Știi, din vechea școală. Îți deschide ușa, te ajută să-ți pui pantoful, îți aduce flori. Flori, a suspinat Alexandra. Nu mă amintesc când mi-a adus Alexei flori ultima dată. Se pare că anul trecut. Varia a mângâiat-o pe mână. Dar cerei să-ți aducă flori în fiecare zi, dacă a greșit atât de mult. Ai tot dreptul. Alexandra a zâmbit, a băut cocktailul. Apoi s-a despărțit de Varia, a ieșit din bar, respinând băieții care doreau să se cunoască cu ea. A condus mult timp prin orașul de seară, până când a rămas fără benzină. A alimentat și s-a întors acasă. S-a întors pe la 3. Alexei dormea adânc. A înțeles asta imediat, când a intrat, auzind sfărăitul puternic. Pe măsuța din sufragerie și pe masa din bucătărie erau cutii goale cu paste, salate,
Sushi. Alexandra a plâns. Nu așa își imagina întoarcerea. A început să facă curățenie, dar curând a abandonat. S-a spălat pentru a-și îndepărta machiajul, s-a spălat pe mâini, a îmbrăcat un training și a ieșit la alergare. Corpul se bucura de aerul proaspăt după clubul sufocant și apartamentul mirosind a alcool. Alexandra a alergat din ce în ce mai repede, simțind puterea în picioare. Când s-a întors acasă, Alexei nu mai era. Alexandra a chemat una dintre angajate să facă curățenie în apartament, în timp ce ea se ducea să facă duș și să ia micul dejun. A venit Marina. Alexandra nu știa aproape nimic despre această fetiță nouă. Marina era orfană, tocmai a terminat de studiat la un cămin de copii, acum locuia cu bunica ei bolnavă. A lucrat și în alte firme de curățenie, dar nu a rămas niciodată mult timp din cauza reputației sale de orfan. Clienții erau ostili față de servitorii din casele de copii. Se considera că le place să fure și nu le place să muncească. Desigur, Marina nu era așa. Își îndeplinea cu sârguință îndatoririle, nu întârziase niciodată, avea doar recenzii pozitive de la colegi și clienți. Întotdeauna arăta îngrijit. Alexandra îi plăcea de Marina. Uneori o recunoștea pe ea însăși. Văzând dezordinea, Marina a rămas uimită. Alexandra Fedorovna, ce s-a întâmplat aici? Ați organizat o petrecere. A mirosit. Ei bine, cu siguranță. Alexandra a zâmbit acru. Da, așa e. Marina a dus rapid gunoiul, a aspirat, a spălat podelele și a deschis feroneria pentru a lăsa aer proaspăt în apartament. Apoi a trecut la dormitor, a schimbat lenjeria de pat, a șters suprafețele cu dezinfectant, a spălat feroneria, a spălat podeaua. Alexandra a terminat încet de mâncat cerealele, a băut o ceașcă de cafea, a început să se machieze. Apoi i-a plătit Marinei, a chemat un taxi pentru ea, a condus-o la lift și a mers să se îmbrace. A fost atât de plăcut să fie într-un apartament curat. A petrecut toată ziua la birou, răspunzând la apeluri. S-a întâlnit cu un alt investitor și a încheiat un contract mare pentru furnizarea de produse de curățare. Alexandra avea o stare bună. Zâmbea din nou, întâmpinând fețele cunoscute în hol. Apoi s-a întors acasă și nu și-a putut crede ochilor. Din nou miros de alcool, podea călcată de pantofi murdari, pungi și cutii cu resturi de mâncare pe podea și pe masă. Alexandra a urlat. A intrat în dormitor. Alexei sfărăia pe pat, îmbrăcat. Alexandra a deschis fereastra. L-a zguduit pe soț. Ridică-te! Trezește-te! Alexei a gemut. A deschis ochii și a zâmbit prostesc. Alexandra, ești tu? Te-ai întors. Bucuria mea. A încercat să o îmbrățișeze, dar a primit o palmă sonoră și o ureche mușcată. A strigat. Ce faci, nebună? Ieși din apartamentul meu. A răspuns Alexandra printre dinți, aranjându-și rochia. Altfel, chem paznicii. Chemă-i. A dat din mână Alexei, întorcându-se pe partea cealaltă. Alexandra a ieșit. S-a întors după câteva minute cu 2 paznici mari. Aceștia au dat din cap spre Alexei care sfărăia. Acesta. Da, a răspuns Alexandra, încrucișându-și brațele pe piept. Alexei a fost luat pe sub brațe, dus afară din apartament. Era confuz, întorcându-se în căutarea soției, strigând. Alexandra! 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 Mama ta! Vei regreta! Strigătele lui s-au stins treptat. Alexandra a vrut să plângă, dar s-a stăpânit. În loc de asta, a chemat din nou curățenia. A venit o femeie plăcută de vreo 40 de ani. A făcut rapid ordine, fără a pune întrebări suplimentare. Numai când a plecat, a întrebat-o pe Alexandra, punând banii în buzunar. Permiteți-mi să întreb, soțul dumneavoastră a făcut asta, nu? Alexandra a dat din cap. Beția! Alexandra a dat din cap din nou. Și aduce bani în casă. Alexandra a dat din cap. Sfaturile mele. Dragă, părăsește-le. Este ca un balast care te trage la fund. A zâmbit trist și a plecat. Alexandra și ea însăși s-au gândit de mai multe ori la divorț. Nu era frică. Ce vor spune oamenii? Ce va spune mama, vecinii, mătușa Lida și Dimca? Ce vor gândi partenerii de afaceri? În plus, poate că, dintr-o dată, Alexei se va pune pe treabă, se va liniști și se va schimba în bine.
Dar îi era frică. Ce vor spune oamenii? Ce va spune mama, vecinii, mătușa Lida și Dimca? Ce vor gândi partenerii de afaceri? În plus, poate că, dintr-o dată, Alexei se va pune pe treabă, se va liniști și se va schimba în bine. Nu poți pur și simplu să iei și să te desparți. Nu poți pur și simplu să iei și să încalci jurământul făcut soțului în fața martorilor și a lui Dumnezeu. Să fii cu el și la greu, și la bine. A decis să continue să-l ajute pe soțul ei, să încerce să salveze căsnicea lor. Dimineața, a coborât la parcare. Alexei dormea acolo, în mașina lui distrusă, pe care nu a reparat-o niciodată. Alexandra s-a așezat pe scaunul din dreapta. A închis ușa. Alexei s-a trezit și a strâns ochii de la razele puternice ale soarelui care îi băteau direct în față. Alexandra, trebuie să vorbim, a spus ea ferm. Trebuie să te schimbi, să te lași de băutură, să fii din nou atent, să renunți la obiceiurile tale. Și altfel ce? S-a uitat la ea soțul. Altfel, voi cere divorțul. Alexandra a ieșit din mașină, s-a dus în apartament. După micul dejun, a venit, ca de obicei, la muncă. Seara, a chemat un specialist, imediat după ce a condus menajera. Acesta a schimbat încuietorile. Acum, cheile apartamentului erau doar la ea. Alexei nu era dispus să schimbe nimic. A trecut pe lângă paznici când aceștia luau masa. A urcat la apartament și, cu groază, a descoperit că nu poate intra. A bătut mult timp la ușa închisă, până când paznicii de ieri l-au luat de la etaj, l-au împins în lift și l-au dus la parcare. Apoi, i-au adus valiza cu lucrurile lui Alexei. Asta ți-au cerut să-i transmiți, i-au spus ei. Ca să nu te mai vedem aici. Înțelegi? Alexei a aruncat valiza în portbagaj, a reușit să pornească mașina din a treia încercare și a plecat la birou. Neavând pe nimeni acolo, a început să sune secretara și, în același timp, cel mai bun prieten, Constantin. Acesta a răspuns, dar nu imediat. Da, unde ești? A strigat Alexei. Unde sunt toți? Ați fost pe la birou? Birou gol. Cum așa? S-a bâlbâit Constantin. Citește hotărârea. Ce hotărâre? A șuierat Alexei. E lipită pe ușa ta. Alexei a aruncat telefonul pe masă, a ieșit din birou, a văzut hârtia lipită de ușă, s-a întors cu ea la masă. Inima îi bătea nebunește în tâmple. Ce înseamnă asta? A întrebat el cu o voce răgușită. Nu am plătit impozitele. Nu le-am plătit, a confirmat Constantin. Tu ai cerut să reducem cheltuielile. Iar impozitele sunt aceleași cheltuieli. Ai înnebunit complet. A strigat Alexei în telefon, stropind cu salivă. Alexei, mai încet, liniștește-te. A râs timid Constantin. Toată lumea lucrează așa. Dacă plătești toate impozitele la timp, nu-ți mai rămâne nimic. Înțelegi? Alexei a înghițit nervos. Ce spui? Constantin tăcea. Și care e datoria noastră? A aruncat o privire pe hotărâre. Cât? Alo? Constantin. Constantin. În telefon se auzeau tonuri de apel. Nu a reușit să-l sune pe Constantin. A decis să meargă acasă la el, dar ușa a fost deschisă de oameni străini. Constantin? A întrebat o femeie. Ah, fostul proprietar al apartamentului. A plecat de mult. Se pare că s-a mutat în străinătate. Alexei a vizitat toți prietenii săi. Și nu a găsit pe nimeni. S-a întors la birou. Salonul era gol. Toate mașinile fuseseră confiscate. Numai podiumurile aminteau de faptul că odată au fost acolo. Alexei s-a gândit la banii împrumutați de la mama sa și a fost cuprins de o căldură. Cum va restitui datoria? În sertarul biroului a găsit puțin coniac. Alexei a băut, a aruncat sticla în coșul de gunoi, a ieșit din birou, fără să se obosească să-l închidă bine. A mers la mama sa. Olga Pavlovna, deși încerca să creeze imaginea unei văduve înstărite, nu mai era așa. A dat o mare parte din economii fiului ei, sperând că acesta va lăsa soția și se va întoarce la ea. Dar acest lucru nu s-a întâmplat. Restul banilor i-a cheltuit pe sine. A pus fațete dentare, și-a mărit sânii, a făcut câteva operații estetice la față și abdomen. Acum arăta mai tânără decât vârsta ei.
dar în frumusețea ei era ceva înfricoșător, artificial. În plus, a aflat recent că soțul ei decedat, Polușkin, nu era deloc un înger. După moartea lui, câteva fete au venit acasă la Olga cu copii și cu concluzii de teste ADN în mâini, cerând bani pentru întreținerea copiilor lui Polușkin. Olga s-a răscumpărat de la toate, încercând să nu facă un scandal mare din asta. Și acum era nevoită să economisească la servitori, locuind la parterul unei imense vile și nici măcar nefiind în stare să urce la etajul 2, acoperit de praf și complet gol. A vândut mobilierul antic și picturile. Olga îi ura pe soacra ei din toată inima. În fiecare zi, Marina, care era fidelă, îi spunea că afacerea Alexandrei merge bine, că încheie noi contracte, a cumpărat o mașină, vrea să se extindă. Reputația echipei de curățenie o deranja și pe Olgaci când se întâlnea cu clienții. Asculta mai întâi plângerile despre angajatele ei neîndemânatice și cu aspect de hoți, iar apoi laudele despre angajatele Alexandrei. Fetele sunt atât de harnice. Fiecare colțișor îl curăță, dacă e nevoie, îl curăță de 2 ori. Pur și simplu un miracol. Ar trebui să învețe de la ele. Și ce? Nimeni nu fură. Zâmbă Olga printre dinți. Chiar și fetele din orfelinat. Am auzit că Prusova îi place să angajeze fete din orfelinat. Iar în răspuns am auzit: nu, nimic. Ei bine, la revedere. Mai bine spus, adio. Probabil că ne vom renunța la serviciile voastre. Totuși, fata curățeniei era singura speranță a Olgăi pentru o viață fără gris. Ea, cum știa, îi speria pe angajați, astfel încât aceștia să se comporte mai bine și să facă curățenie mai atent. Dar, în loc să se îmbunătățească, de obicei, se dădeau demisia. Pentru a suporta țipetele ei pentru atâția bani, râdeau fetele în vestiar. Aha, fug și cad. De parcă nu ar fi alte firme. Echipa deschide o nouă filială în dormitor. Mă voi angaja acolo. Fetele, cine vine cu mine? Desigur, multe dintre fostele angajate ale Olgăi nu au trecut interviul la firma Alexandrei. Fiecare dintre ele a fost concediată foarte repede pentru prima greșeală. Marinei i-a fost greu să rămână în echipă. Abia se putea stăpâni când vedea un lanț atârnând din cutie sau un inel lăsat pe scaun. Aceste lucruri ar fi putut să-i asigure un an de viață fericită. Totuși, îi era frică de Olga, deși aceasta plătea puțin, foarte puțin. Marina a venit din nou la Olga după o zi de muncă la firma Alexandrei. Olga nu a întâmpinat-o, zăcea pe canapea cu un prosop umed pe frunte, suspinând. Marina, ești tu? Da, Olga Pavlovna. Ce ai de spus? Marina a început raportul ei. Pe Olga o enerva nu doar succesul nurorii, ci și relația ei cu Alexei. Cum a îndrăznit să-l alunge pe fiul meu? Olga s-a ridicat. Prosopul a căzut de pe capul ei. Nu minți. Nu paznicii au spus că a dormit în mașină, iar apoi a plecat. Ți-am spus că așa va fi, a șoptit Olga, punând prosopul la loc. L-a jefuit de tot și l-a dat afară. Ce altceva se aștepta de la un țăran? Iar mama ei ce? Marina a ridicat din umeri. Nu știu, nu am văzut-o. Înseamnă că o vei vedea curând, a suspinat Olga și s-a întins. Da, curând va aduce în apartament mama ei din sat. Vor face o găinărie pe balcon și vor fi fericiți. Vei vedea. Marina a început să-i placă din ce în ce mai mult Alexandrei. Dar Olga și fiul ei, dimpotrivă, îi provocau repulsie. Pentru prima dată după ce a absolvit orfelinatul, cineva o trata ca pe un om, fără să fie grosolan, fără să o considere un rebut. Marina voia să-i mărturisească totul Alexandrei, dar îi era frică să nu-și piardă locul de muncă. Și îi era și mai frică de răzbunarea Olgăi. Dintr-un motiv oarecare, îi se părea că această femeie înfricoșătoare l-a ajutat pe al doilea ei soț să moară. Și va ajuta pe oricine altcineva pentru bani. Marina se pregătea să plece, când lângă casa Olgăi s-a oprit o mașină zgomotoasă. Olga a ridicat sprâncenele cu uimire. Cine a venit? Drumarii? Marina s-a apropiat de fereastră. A recunoscut mașina strâmbă a lui Alexei. Asta e fiul vostru. Olga a sărit de pe canapea, a ascuns prosopul sub ea și a aranjat coafura. Cum arăt? Du-te, Marina, ești liberă. Ieși pe intrarea din spate. Marina a dat din cap pentru a se despărți. Când ușa s-a închis în urma ei, în camera a intrat Alexei.
Ei bine, salut, mama! A zâmbit el. Olga, stând pe canapea, a zâmbit modest. Salut! Ce te aduce? Ei bine, s-a bâlbâit Alexei. Am vrut să vorbesc cu tine despre aci bani pe care mi-ai împrumutat. Ochii Olgăi s-au aprins. Acum fiul va spune că vrea să-i returneze împrumutul. Asta ar îmbunătăți mult situația ei. Dar în loc de asta, Olga a auzit. Nu voi putea să-ți returnez banii, mama. Sunt falit. Olga a rămas cu ochii mari. Ce? Ce spui? Ești în toate mințile. Alexei și-a lăsat capul în jos. Da, e adevărat. Din păcate. Cum ai putut să permiți asta? Olga s-a ridicat de pe canapea. A început să se plimbe neliniștită pe covor. Cum? Alexandra. Ea e de vină. Constantin nu plătește impozitele la timp. Ne-au închis. Ne-au confiscat mașinile. Olga s-a apropiat de fiul ei. A ridicat mâna și a dat o palmă sonoră. Idiot! Mizerabil idiot! A strigat ea, ridicând din nou mâna. Alexei s-a ridicat din scaun, s-a ascuns după el și-a întins mâinile înainte. Mama, liniștește-te, te rog. Cuvintele lui Olga au enervat-o și mai mult. S-a aruncat să-l prindă pe fiu. În încercarea de a scăpa, Alexei a urcat la etajul 2, s-a închis într-una dintre camere și a oftat cu uimire. Nu era mobilă, perdele sau picturi, doar pereți goi și un covoraș la ușă. Olga l-a ajuns din urmă, a intrat în dormitor și a strigat. Ce? Te uiți cu ochii mari. Credeai că tipăresc bani? Da, fiule, a trebuit să vând multe din cele lăsate de soțul meu. Pentru tine, pentru viitorul tău. Și tu ai risipit totul fără rost. Alexei s-a uitat neputincios în jur, a trecut prin toate camerele, observând aceeași imagine peste tot. Pereți goi. Olga mergea după el, suspinând în fiecare cameră, plângând. Totul a fost în zadar. Toate sacrificiile mele au fost în zadar. Împreună au coborât la parter. Alexei s-a ținut de balustradă când cobora. S-a uitat cu uimire la mâna lui după aceea. Era complet neagră de murdărie, funingine și praf. Nu sunt bani pentru a menține curățenia peste tot, a explicat Olga, întorcându-se pe canapea. Marina vine și face curățenie la parter. Am dat afară bucătarul. A rămas paznicul. Și grădinarul vecin udă gazonul și taie arbuștii o dată pe lună. Alexei, complet dezamăgit și distrus, s-a așezat în scaun. A suspinat obosit. Ce facem acum? Ce? A repetat mama lui și a pus prosopul pe frunte, pe care l-a scos cu greu de sub canapea. Trebuie să te ții de Alexandra. Dacă te alungă, dacă divorțează, vei pierde totul. Da, s-a animat Alexei. Asta e adevărat. Astăzi voi încerca să mă împac cu ea. Nu ai de ales, a râs Olga. Suport-o până la sfârșitul vieții. Fii un băiat drăguț și ascultător. Alexei s-a uitat la mama sa. A avut o idee. Se putea vedea în privirea lui. Mama, poate că nu va trebui să suport atât de mult. Marina, care s-a ascuns tot timpul în spatele ușii, și-a acoperit gura cu mâna. Vor să o omoare pe Alexandra. Mă voi divorța de ea, dar mai întâi voi lua totul, a spus Alexei, strângându-și ochii. Îmi voi recupera tot ce este al meu de drept. Olga a zâmbit aprobator. Ei bine, bine, încearcă, da. Marina a ieșit cu grijă, ca să nu facă zgomot. A trecut pe lângă paznici și a dispărut pe terenul vecin. Era pe cale să-i spună totul Alexandrei. Dar astăzi putea să tacă și să-și păstreze locul de muncă. Căci vieții Alexandrei nu-i amenința nimic. Dimineața, înarmată cu un buchet de flori, Alexei s-a întors la soția sa, ca un câine bătut. A stat mult timp în genunchi, jurându-i dragoste și cerându-i iertare. Desigur, Alexandra l-a iertat, despre ce a anunțat cu mare bucurie Vari. Prietena, care înainte o susținea mereu pe soțul ei, acum era ostilă față de el. Nu e bărbat, ci un idiot. De ce ai nevoie de unul ca el? Îl certa ea, făcând ordine în biroul ei. Ești frumoasă, deșteaptă, tânără. Iar el cine e? Cerșetor? Alcoolic? L-au pus la cale. Alexandra încerca să-l justifice pe Alexei.
Se încredea în Constantin. Îl considera cel mai bun prieten. Înseamnă că e și idiot, a râs Varia, fără speranță. Alexandra, te implor, lasă-l, până nu a plecat din nou la beție și nu ți-a distrus toate nervii. Alexandra s-a încruntat. Mai înainte spuneai altceva. Ce s-a schimbat? Varia s-a uitat serios la ea. Mai înainte credeam că Alexei ta seamănă cu tatăl meu. Și el bea, când mama a plecat. Dar în curând s-a adunat. Pentru mine. Pentru viitorul meu. Iar acum cred că Alexei seamănă mai mult cu unchiul meu. El a băut toată viața, a stresat soția și a cheltuit banii ei, în timp ce ea muncea pentru 3, ca să se întrețină pe sine, pe el și pe copii. Varia s-a apropiat de Alexandra. A luat-o de mâini. Mă îngrijorez foarte mult pentru tine, Alexandra. Dacă Alexei ta mai face vreo prostie, îl voi bate personal și îl voi da afară din casă. Ai înțeles? Am înțeles, a zâmbit Alexandra. Mulțumesc. Varia. Ea și Alexei au început să locuiască din nou împreună. El a încercat să refacă salonul auto din ruine, s-a apucat de revânzare, dar era adânc îndatorat. Alexandra lucra, ca și înainte. Alexei a început să se gândească serios la a avea un copil. Alexandra, care visa la asta de mult timp, acum doar râdea. Un copil. Acum. Ai înnebunit? Tu ai spus că nu e timpul. Trebuie să ne punem pe picioare. Am înțeles că momentul potrivit nu va veni niciodată, răspunde Alexei, tăind legumele pentru salată, în timp ce Alexandra prăjea puiul. Trebuie pur și simplu să-l avem și să ne împăcăm cu gândul că nu vom fi părinții ideali. Alexandra a fost neclintită. Rezolvă-ți datoriile, apoi vom vedea. După cină, a vomitat. Alexei s-a bucurat. Poate că Alexandra e însărcinată. A alergat la farmacie pentru teste, a cumpărat 7. Dar toate au arătat o linie. Doar m-am îmbolnăvit, i-a spus Alexandra, aruncând ultimul test în coșul de gunoi. Hai să dormim. Noaptea, Alexei a încercat să o sărute pe soție, a îmbrățișat-o, a strâns-o la piept. Dar Alexandra doar se ferea de avansurile lui. Sunt obosită. Dimineața, a ajuns la birou și a realizat că se simte rău. A chemat ambulanța. Medicii i-au măsurat temperatura, i-au pus perfuzie și au dus-o pe Alexandra la clinică. Acolo, a fost consultată de un terapeut și alți medici. Trebuie să faci o ecografie și un RMN, a spus chirurgul, îndepărtându-se de patul ei. Altfel, îmi va fi greu să judec ce ai. După toate examinările, Alexandra a dormit câteva ore în salon. Varia a venit, aducând haine, cosmetice și apă. Ce mai faci? A întrebat ea cu o voce plină de compasiune și a mângâiat-o pe prietenă pe cap. M-am îmbolnăvit rău. Da, a zâmbit Alexandra, acoperită de transpirație rece. De mult nu am fost atât de bolnavă. Asta e pentru că muncești ca o cal, a observat Varia, așezându-se pe pat. Îți iei totul asupra ta, deloc nu te îngrijești. Iar soțul tău, în loc să te ajute, îți adaugă doar probleme. În acel moment, ușa salonului s-a deschis. Alexei a intrat cu un buchet de flori. L-a pus pe patul soției, s-a așezat lângă ea, a făcut o față supărată. Cine s-a îmbolnăvit aici? Alexandra a zâmbit rușinată. Alexei, nu am 5 ani. Dar el are 5, a murmurat Varia, ridicându-se, aranjându-și halatul. Bine, plec. Pa, draga mea. A sărutat-o pe Alexandra pe frunte. Dar pe mine? A râs Alexei, arătându-se pe sine. Și cât de des ceri altor femei să te sărute? I-a spus Varia înainte de a ieși. Mă urăște, a spus Alexei, odată cu închiderea ușii salonului. Nu, nu e așa, a zâmbit Alexandra. Au stat în tăcere și au așteptat rezultatele examinării. În cele din urmă, doctorul a intrat în salon. A întrebat-o pe Alexandra. De cât timp ai aceste simptome? Astăzi sau ieri? A răspuns Alexandra cu o voce slabă. Doctorul, încurajator, a zâmbit. E bine. E foarte bine. Înseamnă că șansele de recuperare sunt mari. Cu cât înced mai repede chimioterapia, cu atât mai bine. Alexandra s-a încruntat. Alexei s-a uitat speriat la soție. Ai cancer?
Doctorul a tușit. Alexandra. Corect. Nu te speria de diagnostic. Ai cancer esofagian, dar este tratabil. Câteva cure de chimioterapie, o operație, o dietă sănătoasă, odihnă, un soț iubitor lângă tine și te vei recupera. În cariera mea am tratat mulți cu diagnosticul tău. Nu te da bătută prea devreme. Alexandra a zâmbit, dar ochii ei s-au umplut de lacrimi. Mulțumesc. Mâine vom începe cursul. Trebuie să plătești pentru tratament. Ești soț? S-a adresat lui Alexei. Alexei s-a uitat neputincios la soție. Nu am bani, draga mea. Alexandra a arătat cu ochii spre poșetă. Ia cardul. Alexei, sub privirea miustrătoare a doctorului, a început să caute în poșeta soției. A găsit acolo portofelul. A ieșit cu el în coridor. Alexandra a plâns, rămânând singură. Acum nu mai avea de ce să se rușineze, nu mai trebuia să-și păstreze fața. Apoi s-a liniștit, s-a ridicat cu greu din pat, a găsit telefonul în poșetă și a sunat-o pe Varia. Alo, Varia, am cancer. Varia, îmi e atât de frică. Varia a venit în 20 de minute. Nu a reușit să se îndepărteze prea mult. A îmbrățișat-o pe prietenă, a strâns-o la piept, a șoptit cu bâlâândețe. Totul va fi bine, Alexandra. Totul va fi bine. Nu te teme. Dacă e ceva, eu sunt aici, te vei recupera. Vom râde din nou de toate acestea peste un an. Vei vedea. A făcut-o pe Alexandra să se întoarcă în pat. A pieptănat-o. A stat lângă ea până când aceasta a adormit. Ieșind din salon, s-a întâlnit cu Alexandra. El ținea în mâini portofelul pe care Varia l-a dăruit-o Alexandrei. A smuls portofelul din mâinile lui și a șuierat. Ce naiba cauți în lucrurile ei? Am plătit tratamentul. Alexei a cerut-o. Ce fel de bărbat ești? A strâmbat Varia, îndepărtându-le cu mâna pentru a trece. Mizerie! Nu mai apărea în față. Alexei a așteptat până când Varia a dispărut în lift. Apoi a scos din buzunarul pantalonilor cardul soției. Bine că s-a gândit să-l scoată din portofel și să-l pună în buzunar, altfel nu ar fi avut cu ce să trăiască. S-a uitat la Alexandra care dormea, a intrat pe vârfuri în salon, a scos din buzunarul din fața al poșetei cheile de la mașină, a ieșit, închizând ușa în urma lui. Și deodată a tresărit la vocea asistentei de lângă el. Ești soț? Alexei s-a întors. A zâmbit stângaci. Da, soț. Timpul de vizită s-a încheiat. Vino dimineața după proceduri. Poți lua programul de la recepție. Alexei a coborât la parcare. S-a așezat în mașina soției, a pornit-o și a strâmbat din nas. Nu se compară cu mașina lui, dar pentru început e acceptabil. Mai bine așa decât în mașina distrusă, care atrăgea prea multă atenție din partea poliției. Nu avea bani pentru amenzi. Alexei a ajuns la bancă cu câteva minute înainte de închidere. A cerut să schimbe numărul asociat cu cardul. Fata de la ghișeu a căscat obosit. Domnule, aș fi fericit să ajut, dar, în primul rând, fără proprietarul cardului nu am dreptul să fac asta. În al doilea rând, ai fost pe la birou? Nu durează 5 minute. Nu ne vom descurca până la închidere. Alexei a zâmbit strâmb, a scos din buzunar o bancnotă mototolită, i-a întins-o fetei. Așa. Ea a ascuns rapid bancnota, a aruncat o privire la cameră. Domnule, ești în toate mințile? Ce faci? Vrei să ne ia pe amândoi? A zâmbit ea. Alexei a liniștit-o. Nu-ți face griji, m-am așezat așa încât nimeni să nu vadă nimic. Fata a suspinat. Bine, hai să vedem cardul tău. Din bancă, Alexei a ieșit fericit. Acum putea cheltui banii Alexandrei, în timp ce ea, fără să bănuiască nimic, stătea în spital. Dimineața, a luat micul dejun într-un restaurant bun și a venit la clinică pentru a juca rolul unui soț bun și a nu stârni suspiciuni. Voia să o convingă pe soție să nască, iar apoi să o convingă să încredințeze conducerea firmei în mâinile lui puternice și de încredere, până când copilul va crește. Dar soarta i-a făcut un cadou. Rămânea doar să aducă flori și în fiecare zi să câștige încrederea soției, până când aceasta va decide să semneze documentele necesare. Alexei a intrat în salon și l-a văzut pe Varia. Zâmbetul i-a dispărut de pe față. Ești și tu aici, a murmurat el, sărutând-o pe soție.
Alexandra a cerut să pună buchetul pe măsuță. Varia a umplut o sticlă cu apă, a băgat tulpinile în ea. Voi fi mereu aici, a răspuns ea. Prietena mea are nevoie de mine. Și de tine, desigur. S-a întors brusc. Alexei, nu ai luat nimic din poșeta Alexandrei ieri? Alexei a înghețat. Iată, s-a prins. Dar cum? Nu cumva acea fată de la bancă a decis să meargă pe principiu și să-l anunțe pe poliție despre el? Unde e mașina, Alexei? A întrebat Varia, strângându-și ochii. El a respirat ușurat. Am plecat acasă cu ea. E aici, în parcare. Excelent. Dă-mi cheile. Varia și-a întins mâna înainte. Alexei a râs stângaci. Ce? De ce? Nu pot lua mașina ta, Alexandra. Nu poți, a răspuns Alexandra cu o voce slabă. Nu vreau să te pun în pericol. Dacă te lovești din nou. Se îngrijorează de ruginita ei, dar minte că e frică pentru mine, a scrâșnit Alexei. Fălcile îi tremurau pe față. Gâtul îi era încordat. A zâmbit drăguț, a scos din buzunar cheile, i le-a dat Variei. Ia-le! Iată! A scos portofelul, a numărat câteva mii. Asta e pentru taxi. Nu te supăra, te rog. Chiar ne îngrijorăm pentru tine. Alexei a sărutat-o pe soție și a plecat la muncă. De fapt, s-a dus la mama sa. Pe tot parcursul drumului și-a amintit conversația de ieri a soției cu prietena, martor involuntar la care a fost ieri. Probabil că acum discută despre el și chicotesc despre cât de prost, naiv și slab e Alexei. Olga l-a întâmpinat pe fiul său tot de pe canapea. Și tu? Cu ce ai venit astăzi? Marina nu a spus? Alexei și-a turnat puțin coniac în pahar. Alexandra e bolnavă. Olga Pavlovna s-a ridicat încet, privindu-le pe fiul ei cu curiozitate. Bolnavă? Serios? Cancer esofagian. Doctorul a spus că se va recupera în câteva luni. I-am luat cardul. Voi trăi puțin în liniște, fără predici veșnice. Olga a râs. E minunat. De ce ești atât de posomorât? Nu cumva îți pasă de viața și sănătatea ei? Alexei a râs. Nu, ea se îngrijorează pentru viața mea. Velela prietenei ei asemănătoare cu un bărbat să ia de la mine cheile de la ruina ei. Parcă ar fi o mare fericire să călărești pe ea prin oraș. Olga a suspinat. Doamne, am găsit despre ce să mă îngrijorez. Ai un plan? Ochii lui Alexei au strălucit de foc. Plan? Da, am câteva idei. S-a așezat pe canapea lângă mama lui. Aceasta a întrebat în șoaptă. Îmi vei povesti? Planul era simplu, să-l facă pe Alexandra să semneze o procură pentru transferul firmei lui Alexei. Dar cum să facă asta, când tot timpul se învârte în jurul lor această Varia, bagă nasul în toate? Olga a propus o soluție. Nu-i spune că semnează, asta e tot. Alexei a râs zgomotos. Să nu-i spună Alexandrei, dar ea este extrem de meticuloasă. Verifică totul de 100 de ori înainte de a semna. Adorm-o în încrederea ei, a zâmbit Olga cu un zâmbet înfricoșător. Fii un soț bun timp de o săptămână sau două, astfel încât și această Varia a ei să nu te mai suspecteze, iar apoi dă-i procura. Alexei a suspinat admirativ. Mama, ești un geniu. A sărutat-o zgomotos pe obraz. Olga s-a înroșit de plăcere. Dacă reușești, îmi vei returna toți banii mei, chiar și bănuții. Da, mama, a răspuns Alexei, sărutându-i mâna. El chiar a ajutat o săptămână întreagă pe Varia să se ocupe de afacerea firmei. A adus soției documentele pentru semnat. La început, Alexandra le-a verificat singură. Apoi a început să o doară capul din cauza tratamentului. A delegat verificarea Variei. Varia nu a găsit nicio greșeală în acele acte pe care Alexei le-a adus în decurs de o săptămână. Chiar l-a lăudat. Ce băiat bun ești! Mă bucur că te-ai apucat de treabă. Cum altfel? Își strângea Alexei zâmbetul. Soția mea este în dificultate, are nevoie de protecție, de sprijin. Cineva trebuie să fie puternic atât în tristețe, cât și în bucurie. Îți amintești, Alexandra? Îmi amintesc. A zâmbit ea prin durere, necrezând în fericirea ei. Alexandra a cerut să nu-i spună mamei despre boala ei.
Nu voia să o facă să se îngrijoreze din nou. Dacă se va vindeca, va uita totul ca pe un coșmar. Dacă nu, ce să facă? Atunci va povesti. Mama are dreptul să știe că fiica ei moare. La sfârșitul săptămânii, Alexei a venit din nou la clinică. Varia nu era în salon. Ea îl întâmpina pe logodnicul ei dintr-o călătorie de afaceri, acel bărbat în vârstă de școală veche. Alexandra suspina ușor de durere. Văzându-le pe soț, a zâmbit cu buzele uscate. Ai venit. Desigur. Alexei s-a așezat pe patul ei, a sărutat mâna soției. Unde să mai fiu? Am adus ceva. A scos un dosar cu acte. Alexandra s-a strâmbat. Te rog, nu acum. Nu sunt în stare să citesc nimic. Este urgent și important, a suspinat Alexei trist. Vom pierde un partener important dacă nu semnez. Mâine este ultima zi pentru prelungirea contractului. Alexandra a suspinat în răspuns. Doamne, de ce mi-ai adus contractul tocmai acum? Varia a uitat de el. A zâmbit Alexei. Astăzi și-a amintit. Nu a putut veni singură, așa că am venit eu. Alexandra a cerut un pix. S-a așezat cum a putut. Soțul i-a aranjat pernele. Alexandra a strâmbat din nas, încercând să citească ceva. A văzut numele cunoscut al furnizorului și s-a relaxat. Varia a făcut-o. Desigur. Mâine îi vom face o lecție, a răspuns Alexei vesel. El întorcea paginile, iar Alexandra își punea semnătura. La a treia pagină s-a mirat. De ce este lista atât de lungă? Menșov vrea să ne dăruiască tot magazinul lui. Alexei a zâmbit șiret. Aproape. A pus actele în dosar, a ajutat-o pe soție să se așeze, a îndepărtat pernele în plus și a aranjat perfuzia. Când, după o jumătate de oră, Alexandra a dormit, a ieșit din salon, abia stăpânindu-și zâmbetul de victorie. A reușit. Această prostie i-a dat totul. A prins un taxi și s-a dus la mama lui. Acolo a arătat originalul procurii pe numele său. A strigat triumfător. Acum vom trăi bine. Mama! Fiecare va primi ceea ce merită. Olga a citit din nou și din nou procura, necrezând în fericirea ei. Alexei, ce băiat bun ești! Ești atât de deștept, băiatul meu! De atunci, Alexei nu a mai apărut la linic. Alexandra a fost surprinsă. De câteva ori a întrebat-o pe Varia dacă nu cumva este vina ei. Prietena a vrut de mai multe ori să interzică lui Alexei să-și viziteze soția. Varia doar a clătinat din ochi, confuză. Nu știu, Alexandra. El nu apare nici la birou. A predat contractul prelungit și a dispărut. Poate că din nou bea din cauza tristeții, se îngrijora Alexandra. Știi că el este atât de slab, sensibil. Poate că ar trebui să-l verifici? Varia, vino seara la noi. Verifică-le. Cum se descurcă? Inima mea nu este în locul ei. Varia a fost de acord să meargă la apartamentul prietenei. A luat cheile. Ceea ce a văzut acolo a șocat-o și a lăsat-o fără credință în bărbați pentru mult timp. Varia nu a putut deschide ușa, de parcă cheia nu se potrivea deloc. Straniu, s-a gândit ea și a început să sune. Ușa a fost deschisă de Constantin, acela care cândva l-a trădat pe Alexei, a risipit cu complicii toți banii din salonul auto și a plecat să ierneze în străinătate pentru a nu ajunge la închisoare. El a zâmbit viclean când a văzut-o pe Varia. Oh, iată-ne pe fetița noastră! Constantin a întins mâna spre ea, iar Varia i-a dat un pumn în față și a intrat în apartament. Constantin a căzut pe podea. În apartament se auzea muzică, pe canapele stăteau bărbați și femei necunoscuți pentru Varia. Toți s-au uitat la ea, dar nu au reacționat deloc. A oprit muzica, s-a apropiat de canapea. Unde este Alexei? A întrebat ea. Unde este acest idiot? Bărbații au început să se privească speriați. Cine sunteți, vecină? Nu vom mai face zgomot, promit. Îți dau cuvântul de pionier cinstit, a spus Icai, unul dintre ei. Varia s-a strâmbat. Soția lui este pe moarte, iar el dă petreceri. Ei bine, îi voi face eu o lecție, a șoptit ea. Deodată s-a deschis ușa dormitorului. Din ea a ieșit Alexei în chiloți. După el a ieșit o fată. Era foarte beat,
nu a observat-o pe Varia și s-a adresat prietenilor. De ce este atât de liniște, fraților? Boxa a murit. Trebuie să cumpărăm una nouă. Alexei, clătinându-se, s-a apropiat de raft, a scos de pe el cardul Alexandrei. Iată, am bani. Cine va merge după boxă? Am nevoie de muzică. Fără muzică nu se poate. Ah, nenorocitule! A strigat Varia, alergând spre el și dându-i o lovitură puternică. Nu ești demn de Alexandra. Nu ești demn. La zgomot a venit securitatea. Au trecut cu grijă peste Constantin, care zăcea la ușă, și au intrat în sufragerie. Totul în regulă? A întrebat unul dintre ei pe Varia, dându-și seama rapid că dintre toți cei prezenți, doar ea era trează. Nu, a răspuns ea, ridicând de pe podea cardul Alexandrei. Acești oameni sunt aici ilegal. Acesta este apartamentul prietenei mele. O cunoașteți. O fetiță mică, cu un coc. Securitatea s-a privit. Își aminteau de Alexandra și de Alexei, care acum zăcea pe podea într-o baltă de sânge. Scoateți-i, vă rog, a cerut Varia. Prietenii lui Alexei începuseră să se strângă, dar atunci el a râs, s-a ridicat, a privit-o pe Varia cu provocare. Nu, tu vei pleca. Apartamentul este al meu. Și firma este a mea. Îți dai seama? Da, Alexandra a transferat totul pe numele meu. Și știi ce? Te concediez. Varia. Ești concediată. Varia a înghețat. Alexandra nu ar fi făcut niciodată așa ceva. Alexei a suspinat și-a șters sângele de pe nas cu mâna. Apoi și-a șters mâna de perete, a scos din raft o geantă, a scos din ea copia procurii. Originalul l-a ascuns de mult timp. Apoi i-a arătat procura securității și Variei. 3 au citit actele. Nu se poate, a șoptit Varia. Este o falsificare. Nu este o falsificare, a răspuns Alexei. Sunteți securitate? Scoateți această nebună de aici, dacă nu vreți să rămâneți fără muncă mâine. Securitatea s-a privit. Au început să o împingă pe Varia spre ieșire. Hai, doamnă, e timpul să plecați. Roagă-te să nu depun eu sau Constantin plângere împotriva ta pentru vătămare corporală gravă, nenorocito. A râs Alexei, închizând ușa. Varia, necrezând în cele întâmplate, s-a dus la clinică. Acolo a arătat documentele Alexandrei și a întrebat dacă a semnat procura. Alexandra s-a uitat speriată la prietenă. A întrebat cu voce joasă. Câte pagini erau în acel contract de prelungire, Varia? Pagini? S-a strâmbat Varia. O pagină, totul standard. S-au privit unul pe altul și au înțeles totul. Varia s-a apucat de cap. A început să umble prin salon în cerc. Ce nenorocit! Alexandra, ce nenorocit este! Așa de fără rușine te-a trădat când erai neajutorată și slabă. Alexandra a plâns. Varia s-a aruncat să o îmbrățișeze și să o liniștească. Nimic, Alexandra, vom recupera totul. Hai la tribunal, vom angaja un avocat, vom recupera totul, crede-mă. Nu-mi voi ierta dacă nu reușesc să-l trimit pe nenorocitul tău să putrezească în închisoare. Dimineața, Varia a venit la birou și a descoperit că la biroul ei se afla fata aceea cu care Alexei se distrase recent. Acum ea ocupa locul ei. Biroul era gol, toate lucrurile și documentele Variei erau lângă ieșire, împachetate în saci de gunoi. Varia a zâmbit, a cerut colegilor bărbați să-i ducă lucrurile la mașină. Apoi s-a întors și s-a adresat înlocuitoarei. Ascultă, nu te relaxa. Acest nenorocit a privat-o pe soția lui, bolnavă de cancer, de afacere și apartament. Bine că nu de viață. Fata a deschis gura, uimită, cu buzele roșii de ruj. Ce? Nu știam. Am crezut că s-au divorțat și atât. Varia a ridicat din umeri și a ieșit. Acum își petrecea toate zilele la clinică. Logodnicul o suna de câteva ori pe zi pentru a se certa. Din nou, Varia a uitat de întâlnire, iar el a cheltuit atât de mult pe închirierea unei iahașturi, a unei căsuțe sau a unui balon cu aer cald. În cele din urmă, Varia l-a blocat. A suspinat ușurată. Alexandrei îi mergea din ce în ce mai rău. A slăbit, s-a îmbolnăvit. I se cădeau părul. Variei îi era greu să privească toate acestea.
Se simțea vinovată. Dacă nu ar fi lăsat-o pe Alexandra singură în acea zi, nu i-ar fi luat toate economiile și afacerea. Odată, Varian nu a venit. I-a lăsat Alexandrei un mesaj vocal în care îi cerea să nu se supere pe ea, să nu păstreze ranchiună. Alexandra se dezamăgea complet în viața ei. A fost trădată de soț, trădată de cea mai bună prietenă, trădată de propriul ei corp. Doctorul, examinând-o în fiecare dimineață, clătina din cap. Alexandra Fedorovna, nu sunt îmbunătățiri până acum. Trebuie să continuăm tratamentul. Chiar nu simțea nicio ușurare. Cu fiecare zi, se simțea din ce în ce mai rău. Odată, soțul ei a venit, a adus cererea de divorț. A venit și Olga zâmbeau dulceag la Alexandra, care era cheală și slăbită. Draga mea, semnează. Oricum, mori. De ce să-l faci pe Alexei să sufere? Semnează. Alexei i-a întins documentele. Dacă semnezi, îți voi plăti tratamentul complet. Alexandra i-a ridicat privirea cu ochii ei uriași, plini de lacrimi și goi. Tu deja ai plătit tot. Din cardul meu. Alexei a râs. Nu, doar prima rată. Altfel, nu aș fi avut cu ce să trăiesc, să repar apartamentul nostru. Nu aș fi putut să-mi cumpăr o mașină și aș fi mers cu taxiul, ca un plebeu. Alexandra a semnat documentele în tăcere. Alexei și Olga s-au îmbrățișat fericiți. Voiau să plece, dar Alexandra a cerut brusc. Nu trebuie să plătești tratamentul. Mai bine cumpără-mi un bilet. Vreau să merg acasă, la mama. Alexei a fost de acord. Mama lui a râs cu satisfacție. Corect, totul corect. O țărancă trebuie să se întoarcă în satul ei. Acolo este locul. Alexandra a auzit cuvintele ei. Și-a amintit cum cu câțiva ani în urmă, Alexei a spus același lucru despre mama ei, Daria. O țărancă trebuie să trăiască în sat, la locul ei. A strâns în tăcere lucrurile în geantă, s-a schimbat și a plecat. Asistentele au căutat-o mult timp prin toată clinica. Iar când au aflat adevărul de la menajera care a auzit conversația Olgăi cu fiul ei, s-au îngrozit. Bietă fetiță! Ce nenorociți se răzbună pe ea! Au raportat totul medicului șef, un bărbat în vârstă, care i-a comunicat Alexandrei diagnosticul ei cu câteva săptămâni în urmă. Acesta s-a înfuriat, iar când s-a liniștit, a cerut. Victoria, Lina, dacă această fată se întoarce, anunțați-mă imediat. O voi trata pe cheltuiala mea, voi plăti toate tratamentele. Înțelegeți? Alexei a adus-o pe Alexandra la gară, i-a cumpărat biletul. S-a asigurat că s-a urcat în vagon și, cântându-și melodia preferată, s-a întors la gară. Alexandra a călătorit 2 zile spre casă și nu a rostit niciun cuvânt în tot acest timp. Ceilalți pasageri se fereau de ea, ca de o lepră. Numai un băiat din compartimentul ei, de pe rândul de jos, i-a cedat locul și a întrebat cu o voce plină de compasiune. Ești în remisie? Alexandra a clătinat din cap. Nu, din păcate, nu. Și tu ce ai? Cancer esofagian. Groaznic. A răspuns băiatul. Unde mergi? Alexandra i-a zâmbit. Acasă. Merg acasă, la mama. Daria știa că fiica ei va veni, pentru că a primit un mesaj de la ea. Se pregătea cu bucurie pe masă, curăța casa. Când a văzut-o pe Alexandra, slabă și epuizată, a început să plângă, s-a aruncat să o îmbrățișeze și să o plângă. Bietă fetița a mea! Sângele meu! Alexandra! Ce ți-a făcut acest monstru? A? Ce? Spune-mi! Alexandra! Alexandra i-a povestit mamei despre cancer, divorțul de Alexei, despre cum el și mama lui au trădat-o. Daria a fost șocată. A scos din dulapul de sus câteva picături, a băut jumătate de sticlă dintr-o dată, apoi s-a uitat cu durere la fiica ei. Și ce facem acum, Alexandra? Ce trebuie să facem acum? Sunt atât de obosită, mama, a zâmbit Alexandra. Vreau să dorm. Pot să mă culc? Mai întâi mănâncă, a ordonat Daria, așezând-o la masă. Ce să-ți prepar? Ce îți este permis? Când bunicul Trofim a avut cancer esofagian, doctorii i-au prescris terci de ovăz și griș. Vei mânca? Alexandra a dat din cap. După prânz, s-a dus în patul ei, a adormit. Daria nu putea să-și găsească locul.
A numărat mai întâi economiile pentru a o duce pe fiica ei înapoi în oraș și a-i face operația. Apoi s-a îmbrăcat și a alergat la Lida, a căzut la picioarele ei pe prispă, plângând. O, Lida, ce nenorocire! Alexandra mea bolnavă s-a întors din oraș. Soțul ei a înșelat-o și a părăsit-o. Are cancer. Lida! Ce să fac? Lida! Vecina s-a speriat serios. A dus-o pe Daria în casă, i-a spus să bea un pahar de vodcă și apoi să-i povestească totul pe rând. Daria a povestit, întrerupându-se uneori din cauza lacrimilor. Prietena ei o bătea pe spate și repeta, nimic. Daria, am trecut prin multe și asta vom trece. Alexandra s-a trezit. Mama ei nu era acasă. Deodată, a început să-i fie greu în casă. A vrut aer proaspăt. Alexandra a îmbrăcat cizmele de lână ale mamei, pălăria ei de blană și haina de blană din interior. A ieșit în curtea înghețată. Era noiembrie, toamnă târzie. Acolo unde era, se vedea prima zăpadă. Pârâurile și apa din butoaie erau acoperite cu o crustă subțire de gheață. Alexandra a mers în pădure. Cu plăcere a respirat aerul pe care atât de mult îl dorea în oraș, printre fum și praf. În pădure a găsit poteca ei preferată. A mers pe ea, călcând pe gheață. Dar Alexandra s-a înșelat. Și asta este de înțeles. Nu a fost în această pădure timp de aproape 6 ani. Nu este de mirare că a uitat pe ce potecă poate merge și pe care ar fi mai bine să nu calce deloc. Alexandra mergea direct spre mlaștină. În copilărie, tatăl ei, Fiodor, îi citea adesea o poveste. Se numea Soarele din cămară. Fratele a ajuns în mlaștină, s-a salvat printr-o minune datorită surorii mai mari. La sfârșitul interogatoriilor, adăuga întotdeauna moralizator. Avem și noi o astfel de mlaștină. Elanul orb. Dacă mergi pe poteca din stânga după bifurcație, vei cădea în ea. Așa că fii atentă, Alexandra. Și iată că, după câteva zeci de ani, Alexandra a uitat toate lecțiile lui. Mergea cu încredere pe potecă. Până nu a ajuns în mlaștină, foarte asemănătoare cu o poiană obișnuită. Până când piciorul ei nu s-a afundat complet în mocirlă. Alexandra a încercat să-și scoată piciorul, dar în loc de asta a alunecat, căzând în mlaștină pe o parte. Era trasă în jos. Alexandra a strigat, ajutați! Cineva! Salvați-mă! Sunt aici! A încercat să-și elibereze mâinile pentru a se apuca de o rădăcină. A reușit, dar corpul ei s-a afundat și mai mult în mocirlă, până la gât. Și-a amintit ce o învățase tatăl ei, să nu se miște, să nu panică. Și-a liniștit respirația, a căutat pe mal o ramură potrivită. Și deodată a fost iluminată. A venit în sat la mama ei pentru a muri în liniște. Dar, ajungând în mlaștină, cu un picior în mormânt, a simțit din nou dorința de a trăi. Vreau să trăiesc! A strigat Alexandra. Vreau să trăiesc! Voi trăi și nu voi muri. A început să înoate spre mal. A fost o greșeală. Pământul a dispărut complet de sub picioare. Alexandra a fost trasă în jos. A înghițit apă din mlaștină. A tuseit. A gâfâit. Ajutați! La ajutor! Și deodată a simțit o tragere. Cineva o trăgea de mâini spre mal, spre pământul ferm. Alexandra s-a oprit, pentru a nu-și deranja salvatorul. 1, 2, 3. A auzit o voce. Apoi a putut să tragă aer în piept. A văzut deasupra ei o față neclară și a spus încet. E frig. Mi-e atât de frig. Întuneric. La început a fost întuneric. Din toate părțile întuneric. Atât de înfricoșător. Rece. Apoi mâinile Alexandrei au găsit pereții acestui coridor fără sfârșit. Picioarele ei au atins un suport. A văzut în fața ei o lumină. A mers spre ea. Dintr-un motiv oarecare, era sigură că acolo o așteaptă cineva. Și nu s-a înșelat. A închis ochii de strălucirea orbitoare. A clipește puțin. Ochii s-au obișnuit cu lumina. Alexandra a văzut un râu și zăpadă. A văzut un pescar singuratic, stând lângă o gaură. S-a apropiat cu grijă de râu. Cu uimire a descoperit că pe picioare avea cizme de lână. Acestea erau cizmele mamei ei. Le purta la pescuit în acea singură dată când tatăl ei a luat-o cu el. Deodată, inima Alexandrei a tremurat. A înțeles cine stă în fața ei.
A strigat. Tata! Tăticule! Fiodor a auzit-o. S-a ridicat. A întins brațele. Alexandra! Vino aici! Nu te teme! Și Alexandra a alergat. Gheața era alunecoasă. A căzut, oricât de mult s-a străduit să-și păstreze echilibrul. A ajuns la tatăl ei, l-a îmbrățișat strâns. Apoi l-a privit de jos în sus. Tata, de ce ești atât de mare? Fiodor a râs. Eu sunt mare sau tu ești încă mică? Alexandra s-a uitat la mâinile ei. Acestea erau mâinile unei fetițe, nu ale unei femei. Sunt din nou mică, s-a bucurat ea. Ce minunat! Vreau și eu uneori să devin din nou mică. Fiodor s-a așezat pe scaunul său. Iarba este mai verde, cerul mai înalt, oamenii mai buni. Da, Alexandra? Nu și-a putut stăpâni lacrimile. Da, tata. Fiodor a clătinat din cap, a așezat fiica pe genunchi, a îmbrățișat-o din spate și a întrebat cu bâlâândețe. Ce este? Cine a supărat fetița mea, pe micuța mea răutăcioasă? Alexandra a râs și a șters lacrimile cu mănușa de lână. Nu toți, dar mulți, tata. Da, sunt mulți oameni răi, a răspuns Fiodor, dar și mulți buni. Mama ta cum este? Nu te supără. Nu, a zâmbit Alexandra. Mama este bună, minunată. Dar Dima? Te-a făcut Dima să plângi, nu-i așa? Din nou nu ați împărțit ceva. Tot timpul vă certați din nimic, iar apoi plângeți, ca niște crocodili, și vă împăcați pentru veșnice, a mormăit Fiodor. Alexandra s-a uitat la tatăl ei. Eu l-am supărat pe Dima, tata. Am plecat. L-am lăsat. Ei bine, atunci cereți scuze, s-a mirat tatăl. Ce este atât de greu? Nu înțeleg. Dar mă va ierta, a întrebat Alexandra cu îndoială în voce. Dima, a râs Fiodor. Dima te va ierta, fii sigură. El este îndrăgostit de tine până peste cap. Dar nu-i spune lui că ți-am spus. Se va supăra. Alexandra l-a sărutat pe tatăl ei pe obraz. Mulțumesc, tata. Te iubesc. Și eu te iubesc, Alexandra. A sărutat-o înapoi tatăl. S-au auzit pași. Era Grigorie Cucev. Vă răspândiți zvonuri despre fetița mea? A întrebat el, arătând 2 rânduri de dinți albi ca zăpada. El este un valen ok. Nu înțelege nimic din prima. Ei bine, Feodor, hai. El a dat din cap lui Fiodor. Acesta a ridicat fiica de pe gheață. S-a ridicat și a început să se întoarcă cu Anastasia. Unde mergem acum? A întrebat Alexandra. Grigorie a zâmbit. Noi? Tu nu mergi cu noi. Te vei întoarce acasă. Dar Alexandra s-a uitat la el speriată. Niciun dar. A tăiat Cucev cu strictețe. Încă nu a venit timpul tău, Alexandra. Nu ai iubit cu adevărat, cu mintea. Nu ai fost iubită din toată inima. Nu ai devenit mamă. Nu ai crescut. Lacrimile i-au apărut în ochii Alexandrei. Nu am crescut. Dimpotrivă. Greșiți. Am devenit atât de responsabilă încât m-a distrus. Sunt obosită, unchi Grigorie. Nu vreau să mă întorc. Pot să rămân. Te rog? Grigorie a suspinat. A chemat-o pe Alexandra cu degetul, s-a așezat pe un genunchi. Alexandra, a spus el încet, îți voi dezvălui un secret. Nu creștem sub greutatea problemelor care ne apasă. Creștem când ne înconjurăm de oameni buni, încetăm să ne fie frică de dorințele noastre, când cerem ajutor fără rușine. Înțelegi? Alexandra a auzit greu ultimele cuvinte. Totul a început să se estompeze în jur, fața lui Grigorie, gheața de sub picioare. S-a uitat pentru ultima dată la tatăl ei și a strigat. Tata! Și-a deschis ochii. Deasupra ei, a plecat, stătea un bărbat cu barbă, sprâncene groase și o privire severă. Când a zâmbit, Alexandra l-a recunoscut. Dima! A suspinat ea. Salut, Alexandra! A răspuns el. Spune-mi, ai venit să te plimbi prin mlaștină sau să te îneci? Alexandra s-a uitat în jur. A văzut pereții din lemn, tavanul din panouri, un mare pisoi negru stând la picioarele ei. O acoperiseră cu o pătură groasă din vată. Dima părea jenat.
Și-a frecat nasul și-a întors privirea de la Alexandra. Te-am îmbrăcat. Am scos hainele ude și murdare. Am găsit câteva lucruri din ale mele. Și am observat vânătăile de pe mâini. A privit din nou sever la Alexandra. Ai slăbit. Ți-ai schimbat coafura. Alexandra, ești consumatoare de droguri? Ea, ascultându-le cu atenție, a râs. Dima a suspinat ușurat. Ei bine, slavă Domnului. Alexandra și-a șters lacrimile. Nu știu dacă este potrivit să spun asta. Am cancer. Dima, el a deschis gura cu uimire. Ce? Apoi s-a lovit cu palma în frunte, s-a ridicat, s-a apucat de cap. Ce idiot sunt! Și de ce nu m-am gândit imediat? Capul ras, vânătăile, acestea sunt urmele de la perfuzii. Treci prin chinioterapie. Iartă-mă, Alexandra, sunt idiot. Valeonoc. A răsunat în mintea Alexandrei vocea lui Grigorie Cucev. A chicotit, apoi a spus, nu mai trec. Pe fața lui Dima a apărut bucuria. Deci, ești sănătoasă, ești în remisie? Alexandra a clătinat din cap. Nu, dimpotrivă. Dima s-a întristat din nou, a întrebat cu tristețe. Și unde este soțul tău, frumos și bogat? De ce ești singură fără el prin păduri? Alexandra s-a uitat la tavan. Îi era rușine să-i povestească totul lui Dima, dar își amintea de cuvintele lui Grigorie, care i s-a arătat fie în vis, fie în cealaltă lume. A închis ochii, i-a povestit despre primele semne, despre beția lui Alexei și falimentul lui, despre cancer și procură, despre Varia, despre cum a vrut să moară acasă, de aceea s-a întors. Când a terminat, a deschis ochii. Dima stătea lângă ea, ținându-i mâna și plângând. Șoptea printre lacrimi. Iartă-mă, Alexandra, iartă-mă. Nu am știut, iartă-mă. Apoi s-a liniștit, s-a îmbrăcat, a ajutat-o pe Alexandra să se îmbrace, a luat-o în brațe. A spus mai degrabă cu amărăciune decât cu entuziasm. Ce ușoară ești, mai ușoară decât o pană. În brațe a dus-o acasă, străbătând prin uscăciuni și nămeții. Au petrecut noaptea în colibă. Dima nu doar că a îmbrăcat-o pe Alexandra, ci a topit zăpada, a încălzit apa, a spălat-o. Apoi i-a spălat stomacul și a făcut-o pe Alexandra să bea antibiotic, pentru a evita intoxicația cu apă din mlaștină. Abia apoi s-a îmbrăcat în pantalonii săi de vată, pulover, s-a acoperit cu o pătură. El a fost îngrozit de starea Alexandrei. Ea era atât de mică, atât de fragilă și bolnavă. El a observat imediat durerea din slăbiciunea ei, a simțit că ceva nu este în regulă, dar până în ultima clipă a sperat că Alexandra va spune, nu este cancer. Ea a spus cu totul altceva. Dima a dus-o acasă, la mamă, gândindu-se la ce ar trebui să facă mai departe. Iată-o, Alexandra, cel mai bun prieten al său, sufletul său drag, singura și prima sa iubire. Și ea moare. Ce să facă? Să se împace cu asta, să fie aproape, să observe cum se stinge? Nu, el nu va putea. Va lupta pentru viața ei până în ultima clipă, va aduce cele mai bune clinici, cei mai buni medici, nu va permite să moară. Alexandra, îți amintești ce strigai când te înneci? A întrebat el. Alexandra a văzut departe luminile satului. Undeva acolo, mama ei stătea la fereastră, îngrijorată și plângând. Inima Alexandrei s-a strâns. A auzit respirația grea a lui Dima, ce obosit trebuie să fie. Căci ea nu este deloc o păpădie, 50 de kilograme, în haine toate 60, plus zăpadă. Am strigat că vreau să trăiesc, a răspuns ea. Încă mai vrei? Alexandra a zâmbit. Da, foarte mult. Dima a îmbrățișat-o mai strâns. Atunci trebuie să accelerăm, altfel lupine vor mânca, când se va întuneca. Pe tine și pe mine. Ține-te bine. A început să alerge. Pisica, mieunând plângător, încerca să-l ajungă pe stăpân, abia reușind să se strecoare prin zăpada înaltă și pufoasă. Alexandra s-a agățat de Dima și a țipat, nu din frică, ci din plăcere. Vecinii Dariei au ieșit afară la zgomot, iar ea însă și a ieșit pe stradă, îmbrăcându-se cu o haină de blană. Lida se uita în întuneric, încercând să dezvăluie misterul siluetei în mișcare. Ce, oare, este Dima al meu? A întrebat Daria, strângând ochii. Se pare că da.
Și pe cine trage acum? S-a speriat Lida, o porculiță, nu-i așa? De ce porculiță? Nu a înțeles Daria. Împletește ca o porculiță. Mistreț. Daria a oftat. Alexandra. Și a alergat spre Dima. Lida a sărit după ea, ținându-și eșarfa pe cap. Alexandra. A ta, Alexandra. De ce împletește așa? E rănită, nu-i așa? Daria. Alexandra a fost adusă acasă, a fost așezată în pat. Dima a fost trimis acasă să cină și să se odihnească. Mamele, Lida și Daria, au dus-o pe Alexandra la baie să se spele. Văzând-o fără haine, amândouă s-au privit. Lida a început să plângă. Bietă fetiță! De ce trebuie să înduri astfel de suferințe? De ce? Daria s-a comportat ca o adevărată mamă, a dus-o pe fiica ei în dormitor, a culcat-o să doarmă și abia apoi și-a permis lacrimile. Acum Lida o liniștea, asigurând-o. O vom vindeca, Daria, o vom vindeca pe Alexandra ta. A spus că medicii au pus cruce pe ea. Nu o vor vindeca, Lida, nu o vor vindeca. Oh, inima mea, inima! Cu greu Lida a reușit să o culce pe prietenă să doarmă. Dimineața a venit Dima, a întrebat-o pe mama, care se ruga în colț. Dorm? Lida s-a ridicat de pe genunchi și a aranjat baticul. Dorm, să doarmă. Somnul vindecă. Despre asta a adăugat Dima în șoaptă. Mamă, îți amintești de bătrânica care m-a vindecat în copilărie? Lida s-a animat. Îmi amintesc. M-am gândit și eu la asta. Prostește, nu-i așa? A zâmbit Dima. M-am gândit că și medicii m-au refuzat atunci, la fel ca pe Alexandra. Poate că ea o va ajuta. Lida s-a dus la masă, a găsit un caiet, un pix, a scris adresa, a dat hârtia fiului. Iată, adu-o. Ne vom înțelege la fața locului pentru plată. Am câteva bani, ți-am pus deoparte pentru studii. Poți vinde inelul de aur. A arătat inelul de logodnă cu gravura G.L. Dima a zâmbit, a sărutat mâna mamei. Și ce altceva? Mai bine vând un rinit. Mersi, mamă. Voi fi în seara asta. A ieșit încet, închizând ușa cu grijă. Când cobora, a alunecat pe o treaptă, a căzut și a înjurat. A promis că va curăța gheața când se va întoarce. Și imediat a adăugat în sinea lui. Doamne, iartă-mă, nu din răutate. Nu o pedepsi pe Daria pentru slăbiciunea mea. Nu o lua de lângă mine. Bătrânica vindecătoare, la care s-a dus, era cunoscută de toți locuitorii satelor din jur. O știau și se temeau de ea. La ea veneau și oameni din orașe îndepărtate, auzind de darul ei. Unul dintre acești oaspeți vindecători, care căuta la ea vindecare, era un lingvist. A suferit mult de boala riniilor, dar s-a vindecat după ce a lăsat bătrânica să-l atingă. Revenind acasă, în apartamentul din Sankt Petersburg, povestea despre minunata bătrână cunoscuților și adăuga neapărat la final. Se spune că oceanul este puțin explorat, dar și mai puțin sunt explorate satele și cătunele noastre. Câte minuni sunt acolo! Câte minuni! Dima a găsit fără dificultate căsuța necesară după coada lungă care se întindea de-a lungul întregii străzi. Oamenii, în căutarea salvării rudelor și a vindecării, stăteau în mașini, locuiau la vecinii buni ai vindecătoarei, așteptându-și rândul. Dima s-a întristat. Nu putea aștepta câteva zile, ar fi murit de frică pentru Alexandra. A decis să acționeze altfel. A așteptat noaptea, până când toți cei care sufereau au adormit. Bătrânica nu primea vizitatori noaptea. Dima a alergat până la căsuță, a sărit peste gard, s-a apropiat de fereastră, a respirat pe geam pentru a îndepărta stratul de brâmă albă. S-a uitat mai atent. În interior era întuneric. În colț, sub icoane, stătea în genunchi o bătrână. Dima s-a gândit cu neîncredere. Este atât de sfântă, încât doarme așa. Tocmai ce s-a gândit la asta, bătrânica s-a aplecat brusc, atinând cu fruntea podeaua de lemn, s-a făcut cruce. Apoi s-a ridicat, s-a uitat pe fereastră direct la Dima și i-a făcut cu degetul. A zâmbit. Dima s-a îndepărtat de fereastră, a urcat pe prispă, a bătut la ușă. Bătrânica i-a deschis, l-a invitat să intre. Ce? Nu poți dormi? A râs ea, răgușită.
Insomnie. Pot să-ți dau ceva. A dormi imediat. Dima și-a mușcat buza. Nu, nu este insomnie. Mă îngrijorez pentru prietena mea. Da. S-a întors spre el bătrânica, aprinzând o lumânare pe masă. Și unde este prietena ta? Ai adus-o? Nu am sperat că veți fi de acord să mergeți cu mine. Bătrânica a râs. De ce să nu fiu de acord? Când plecăm? Dima s-a bucurat. Acum? Poate. Acum este bine. A fost de acord bătrânica. Dă-mi doar o haină de blană. Și cu ce vom merge? Nu am mătură. Dima a zâmbit. A auzit de la cunoscuți că bătrânica a fost răsplătită de mai multe ori de cei pe care i-a vindecat. Unii, cu bijuterii, alții, cu mașini și blănuri. Spre dezamăgirea lui, haina de blană a bătrânei nu arăta ca un cadou scump. Pe alocuri, moliile o mâncaseră. Și cizmele ei nu erau în cea mai bună stare. Toate erau tocite, subțiri. Nu ai mașină, nu-i așa? A întrebat Dima. Bătrânica a râs cu un râs șuierător. La cine? La mine. Băiete, m-ai făcut să râd. Mașină. Ha! Dima a chemat un taxi. S-a bucurat că a primit recent salariul, când a văzut costul călătoriei. La căsuță a ajuns un SUV negru. Bătrânica a fluierat. Ce caruță! Nu voi putea să mă urc în ea. E prea înaltă. Oamenii care dormeau în mașinile din apropierea căsuței s-au trezit de zgomot. Dima a luat bătrânica în brațe și a dus-o la mașină. Șoferul, uimit, a deschis ușa. Dima a sărit pe bancheta din spate și a comandat mai repede. Hai să plecăm. Oaspeții indignati ai vindecătoarei au început să claxoneze după ei. Cineva a sărit în urmărire, dar s-a împotmolit în zăpadă. Dima a respirat ușurat când a văzut în oglinda din spate pădurea întunecată și nimic altceva. Deodată și-a amintit de vindecătoare, cum a oftat plângând în timpul zborului. Sper că este în regulă? S-a așezat, s-a aplecat spre scaunul din față. Bătrână, ești bine? Nu ai căzut? Ca răspuns, vindecătoarea l-a apucat de ureche, a oftat. Băiete, de 1000 de ori mi-am regretat că te-am lăsat să intri în casă. Dima s-a oprit. Și de faptul că mi-ați salvat, ați regretat? Acum nu mă veți ajuta pe prietena mea, nu-i așa? Bătrânica a râs. L-a lăsat să-i scape urechea. Nu, Dima, nu regret binele făcut. Și tu nu regreta. Nu regret. S-a indignat Dima. Da, a făcut bătrânica cu mâna. Nu te minți pe tine. S-a oprit la casa Prușovilor dimineața. La orizont, cerul începea să devină alb. Șoferul a luat de la Dima banii pentru călătorie, a dat din cap spre pădure, spre răsăritul soarelui care străpungea crengile. Frumos aici la voi. O reducere pentru frumusețe? Șoferul a încetat să zâmbească, a închis ușa și a plecat. Bătrânica a râs. Ești zgârcit. Dima, ai fost întotdeauna așa. Dima și-a plecat capul. Am glumit. Nu mai glumi, a tăiat bătrânica. Nu mai ești băiat. Crește. Învață mai întâi să gândești, apoi să vorbești și să faci. Învață să-ți asumi responsabilitatea. Ei bine, unde este frumoasa ta? Du-mă. Nu simt picioarele de frig. Daria nu a dormit. Ea și Lida stăteau la fereastră, așteptând sosirea bătrânei și a lui Dima. La un moment dat au început să se îndoiască. Poate că vindecătoarea nu va dori să călătorească atât de departe. Până la urmă, vârsta își spune cuvântul. Lida se plângea și suspina, uitându-se la drumul gol. Degeaba l-am trimis pe Dima, ar fi trebuit să merg eu. El nu știe să vorbească normal. Râde ca un nebun. Și iată, o va aduce. Lida, liniștește-te, răspundea Daria. Alexandra a căzut într-o stare de inconștiență. Se părea că a dormit în timpul petrecut în oraș. Nu s-a trezit deloc în toată ziua. Vindecătoarea a fost dusă în camera Alexandrei. A închis ușa după ea, s-a așezat pe patul bolnavei, a închis ochii, a pus palma mai întâi pe fruntea Alexandrei, apoi pe ceafă, ochi, gât, piept. A clătinat din cap, a deschis ochii. Te-am chemat. Dima, vino aici. Dima și-a băgat capul în camera Alexandrei. Da, ai citit povestea despre ghiocei?
a întrebat bătrânica, zâmbind. Dima s-a încruntat. A citit. De ce? Vei merge la mlaștină. A fost plin de lună luna aceasta. Soarele este albastru. Vei aduce muști pentru mine. Dima a zâmbit. Muști. Dar este zăpadă. Bătrânica s-a uitat la el cu severitate. Te-am rugat. Încetează să glumești. Mușchi, verde sau gri, ai înțeles tot. Dima s-a dus să se îmbrace. Lida s-a repezit la el. Ei bine? Dima a ridicat din umeri. M-a rugat să aduc mușchi. Daria și Lida s-au privit. Mușchi. De la mlaștină. Dar este ger, a început Lida, dar Dima nu i-a dat voie să termine. Da, știu. Dar fetița din poveste a găsit ghiocei în pădure. Nu-i așa? Așa că și eu voi găsi. Și-a tras căciula pe cap și a ieșit, pornind cu pași hotărâți spre pădure. Pe drumul spre mlaștină, în el se duelau două gânduri. Doamne, ce prostie! Bătrânica a înnebunit complet. Alexandra va muri. Și, Doamne, ajută-mă să găsesc acest mușchi. Trebuie să o salvez pe Alexandra. Cu cât se apropia mai mult de mlaștină, cu atât mai puțin credea în succesul acestei întreprinderi. A cercetat cu lanterna în dinți toate gropile, toată poiana din jur, a inspectat și copacii. Nimic. Numai pământul gol și înghețat. După ce a muncit o oră, Dima și-a udat picioarele și a înghețat. Era furios. Atât de furios. Ce poate fi mai rău decât furia neputincioasă? Lanterna a început să clipească și s-a stins. Bateriile s-au epuizat la frig. Dima, în furie, a aruncat-o în mlaștină, s-a așezat pe pământ lângă ea, s-a plecat cu fața în genunchi, a plâns. Nu a reușit. Nu există muști pe această mlaștină blestemată. Bătrânica știa cu siguranță asta. L-a trimis departe, ca să nu-i mai stea în calea Alexandrei care moare în liniște. Căci ea s-a înghețat atât de tare. Era atât de slabă. Mama a spus că a dormit o zi întreagă și nu s-a trezit niciodată. Probabil a prins o pneumonie. Iată, totul s-a terminat. I-a spus Dima, asta e tot. Iartă-mă, Alexandra. A simțit căldura pe spate, ca și cum cineva mare și bun l-ar fi atins. A încetat să plângă pentru o secundă. A zâmbit. Cineva îl va ajuta. Apoi s-a întors brusc, iar magia a dispărut. Era doar lumina soarelui. Interesant, cât timp a stat acolo, dacă soarele a răsărit deja. 2 ore. 3. Dima s-a ridicat cu greu, s-a scuturat de murdărie. Vroia să plece, dar a observat în razele soarelui ceva verde sub picioare. A expirat un nor de aburi. Nu se poate. Iată-le, mușchiul. Bătrânica a avut dreptate. Dima a zâmbit, s-a așezat în genunchi, a scos un cuțit. Înainte de a tăia leacul, a pus palma pe pământ, a mulțumit cuiva. Mulțumesc. S-a întors acasă repede. A dat mușchiul bătrânei, care încă stătea lângă patul Alexandrei. El însuși a alergat la sobă să se încălzească. Daria l-a hrănit, l-a întrebat în șoaptă. Unde l-ai găsit? Spune, e interesant. Dima a ridicat din umeri. La mlaștină. Acolo unde mi-au spus să caut. Acolo l-am găsit. Vindecătoarea a fiert mușchiul în apă caldă, a trezit-o pe Alexandra și a spus să bea totul până la fund. Alexandra a primit paharul din mâinile ei și a întrebat. Cine ești? Dar tu cine ești? A râs bătrânica, ajutând-o să bea tinctura. Hai, hai! Ce fată bună! Alexandra s-a strâmbat. A întrebat. Ce este? Pelin? Vindecătoarea a clătinat din cap. Și pentru toate acestea ai întrebarea ta. Numai că întrebările pe care le pui sunt greșite. Mai bine întreabă-mă de ce ai băut asta. De ce? A întrebat Alexandra. Ca să mă vindec și să fac copii. I-a zâmbit bătrânica. Ei bine, la revedere. Totul depinde doar de tine. Dacă vei lupta, te vei vindeca, vei fi fericită. Dacă vrei să te predai, ce să-i faci? Alegerea ta. S-a ridicat și-a aranjat fusta, a ieșit la ceilalți, s-a adresat lui Dima. Ei bine, Dima, mă vei duce acasă? El a dat din cap. Desigur. Acum voi aduce mașina la porți. Daria s-a uitat surprinsă la Lida,
Ai observat cum s-a schimbat Dima? Are o mers așa, și-a îndreptat umerii, și-a ridicat capul. Lida a dat din cap. Da, am observat. În fața Alexandrei se desenează altfel. Au râs. Au început să se pregătească în curte pentru apă și lemne. Alexandra a dormit încă o oră. Apoi s-a trezit. A simțit o căldură plăcută în interior, în piept. A realizat că este foarte foame. A venit în bucătărie, îmbrăcându-se cu un pulover cald al tatălui, a început să se ocupe de treburile gospodăriei. S-au întors în casa mamelor, au văzut-o pe Alexandra lângă sobă, au certat-o, au trimis-o la somn. Ei înși au fiert terci, au copt cartofi în coajă pe cărbuni, au încălzit lapte. Lida a adus din casă pâine caldă. Alexandra s-a bucurat de aroma pâinii proaspete, în timp ce Lida o tăia. A cerut. Pot să am o bucată? Daria a privit-o sever pe fiica ei. Alexandra, nu poți. Ai grijă de esofag. Te vei vindeca și atunci vei mânca și pâine, și tot ce vrei. Alexandra a zâmbit. Dar dacă nu mă vindec, mama? Dă-mi o bucată. Daria s-a apropiat de ea, i-a întins o coajă. Iată, ia. Dar amintește-ți ce ți-a spus bătrânica. Totul depinde doar de tine. Vrei să te vindeci? Alexandra s-a uitat cu dor la coajă, a mirosit-o și a returnat-o mamei. Vreau. Unde este terciul vostru? Dima a revenit la prânz. Mai întâi a mers la fâneață, a hrănit animalele. Apoi a curățat zăpada de lângă casa lui și de lângă casa prușovilor. A mâncat cu poftă 2 farfurii de supă. A mulțumit Dariei. Mulțumesc, mătușă Daria. Foarte bun. Lida i-a împins o farfurie cu pâine. De ce nu iei? Mănâncă. Ești flămând. Acum aduc smântână. Dima a aruncat o privire spre ușa deschisă a camerei Alexandrei. Ea i-a spus recent, ținându-se cu greu de lacrimi, că cel mai mult pe lume își dorește 2 lucruri, să devină sănătoasă și să se sature cu pâine proaspătă. A oftat. Nu, mulțumesc. Nu voi mânca până nu mănâncă și Alexandra. Totul trebuie să fie corect. În ziua următoare, Lida nu a adus pâine. A considerat că ar fi greșit să nu-i mai rănească sufletul Alexandrei. Ea a observat asta. A cerut. Mătușă Lida, nu vă temeți, mâncați pâine. Îmi place cum miroase. Când în casă miroase a pâine, sunt fericită pe jumătate, iar când nu miroase, sunt nefericită în totalitate. Pâinea a reapărut pe masă. După o săptămână, Dima a adus dimineața mașina la porți. Lida și Daria se pregăteau cu nerăbdare. Alexandra nu putea înțelege ce se întâmplă. Decizia a fost simplă. Plecau toți împreună în oraș. Toți vecinii s-au adunat, fiecare cât a putut, pentru operație și tratament. Dima, mama lui și Daria au luat cu ei toți banii pe care îi aveau, tot curajul lor. Eram pregătiți să implore medicii să le salveze pe Alexandra. Din fericire, nu a fost nevoie. Medicii șefi ai clinicii, când au aflat că în policlinica vecină a apărut o pacientă pe nume Alexandra Prușova, foarte slabă, cu cancer la esofag, și-au amintit imediat de ea. Au venit personal și au luat-o pe Alexandra sub aripa lor, fără a lua un ban de la rude. Fiica dumneavoastră este foarte puternică, i-a spus el Dariei după operație. Se va recupera, vă promit. Daria a strâns cu recunoștință mâna doctorului. Trecând pe lângă Dima, medicul șef s-a oprit, observând pe fața lui frica și îngrijorarea. Și tu cine ești, frate? Dima i-a zâmbit. Nu, nu sunt frate. O iubesc. Medicul șef s-a rușinat. Iubești, ca un prieten. Dima a dat din cap. Nu, mă tem că nu doar ca un prieten. Daria, auzind conversația lor, a oftat surprinsă. Dima, nu te deranjează dacă cer mâna Alexandrei? Nu știu, a recunoscut Daria. Ea s-a căsătorit odată cu un băiat care i-a cântat despre iubire. Totul se întâmplă atât de repede. Dima, voi nu v-ați văzut de mult. Voi v-ați schimbat amândoi foarte mult. Ești sigur că merită? Dima a dat din cap. Sunt sigur, absolut, mătușă Daria. O iubesc, chiar dacă ea nu mă iubește. Am iubit-o toți acești ani. O iubesc și acum. Daria a zâmbit. I-a mângâiat umărul lui Dima, la ei s-a apropiat o asistentă.
Sunteți rudele Prușovilor? Da, au răspuns toți trei în cor. Cum este? Starea este stabilă. Prognozele sunt bune. Ea se va trezi în curând. Va fi bine dacă va vedea o față cunoscută când își va reveni. Este posibil să aibă halucinații după anestezie. Cine dintre voi va merge? Lida și Dima s-au uitat la Daria. Du-te! A zâmbit Dima, mai repede. Hai! Du-te! Daria! A zâmbit Lida, Daria a îmbrăcat un halat. A dispărut în spatele ușilor rotative. Dima și Lida s-au așezat mai confortabil pe o bancă. Au așteptat. Deodată s-a auzit un strigăt. Prușova! Unde este Prușova? Alexandra? Eu sunt prietena ei. Varia. Dima a auzit deja acest nume. S-a înfuriat. Și-a strâns pumnii. S-a ridicat. Varia i-a văzut pe Lida și a alergat spre bancă. Nu știți unde este Prușova? Nu au spus nimic. I-au făcut operația. Dima s-a apropiat de ea. A spus calm. Ar fi mai bine să pleci. Varia. Varia s-a mirat. Mă cunoști? Te cunosc. Alexandra a spus că trădarea ta a rănit-o mai mult decât trădarea lui Alexei. Varia a dat din cap. Nu, nu. Ce trădare? Despre ce vorbești? Ai dispărut. Ai abandonat-o. A început Dima. Nu. S-a indignat Varia. Am promis să rezolv ceea ce s-a întâmplat din vina mea și am făcut-o. Dima s-a schimbat la față. Așa. Varia a scos din geantă niște acte. I le-a întins lui Dima. Uite, vezi. Semnate în stare de incapacitate, recunoscute ca fiind invalide. Dima a citit cu voce tare și s-a uitat fericit la mama lui. Mama! Alexandra își va recupera totul. Totul! Acest nenorocit nu va putea să-i ia nimic. Varia a zâmbit mulțumită. Ce bine ai numit! Cred că acesta este cel mai potrivit nume pentru Alexei. Și pentru mama lui. De asemenea. Între timp, zvonurile despre Alexandra au ajuns și la urechile Olgăi și fiului ei. Nu au crezut. Au vrut să se convingă personal. Au venit la clinică, dar nu au putut intra. Atunci s-au urcat în mașină și au plecat după navigator în satul natal al Alexandrei. Acolo i-a întâmpinat o casă închisă. Și vecinii, foarte neprietenoși. Cine sunteți? A întrebat un bunic necunoscut cu pușca, când el se pregătea să spargă fereastra casei Prușovilor cu lopata. Alexei a râs nervos. El mai fusese în astfel de situații. Căutăm pe Alexandra Prușova. Eu sunt soțul ei, a răspuns el, aruncând lopata în zăpadă. A spus bunicul. Și a tras. Olga a țipat. Alexei s-a uitat cu groază la gaura din perete, aproape de capul său. A alergat spre mașină. S-au urcat în ea și au plecat. Plecați! A strigat bunicul după ei. Nu-i voi permite Alexandrei noastre să fie rănită. Așa au aflat Olga și Alexei că Alexandra este în viață. La clinică, în continuare nu i-au lăsat să intre. A trebuit să aștepte pe rând la ieșire. Olga tocmai venise să-l schimbe pe fiul ei, când au externat-o pe Alexandra. Tumora a fost îndepărtată, metastazele nu au fost detectate la scanare. Era complet sănătoasă. Doar foarte slabă. Acum vei mânca pâinea ta preferată, ca să-ți revii obrazii, i-a spus cu bâlâândețe Lida. Alexandra i-a zâmbit, iar apoi l-a văzut pe Alexei și pe mama lui prin geam. Ei o ardeau cu privirea. Dima a văzut-o și el, la fel și Lida și Daria. Ei au înconjurat-o pe Alexandra într-un cerc strâns înainte de a ieși. Au promis. Nu te teme, nu-ți vor face nimic. Olga și Alexei s-au apropiat de cărucior. Alexandra! A strigat Alexei. Cine este asta? A spus asistenta. Te căsătorești? Alexandra a arătat cu plăcere inelul pe care i l-a dăruit Dima. Da, mă căsătoresc. Te iubesc, a spus Alexei. Iartă-mă. Hai să fim din nou împreună. Alexandra a zâmbit. Se pare că Varia și avocatul ei s-au conectat deja cu voi. Grozav. A reușit totul, nu-i așa? Autorizația a fost recunoscută ca fiind deficientă. Nu voi părăsi apartamentul nostru, nu voi pleca de lângă tine. Alexei s-a așezat în genunchi. Ce să fac, Alexandra? Ce să fac ca să mă ierți?
Olga s-a așezat în genunchi lângă fiul ei. Te rog, fiică, nu mai avem nevoie de nimeni. Ce să facem? Voi face totul. Doar iartă-mă. Alexandra a zâmbit. Puneți-vă întrebările greșite. Și într-adevăr nu aveți nevoie de nimeni. Poate că ar trebui să vă întrebați de ce.